Hau, hau, au, priviți-mă, sunt pe moarte. Vijelia urlă, urlă până sub portal. E ruga celor în agonie și urlu odată cu ea. S-a terminat cu mine. O hahaleră, purtând pe cap o tichie murdară, bucătarul de la cantina salariaților Consiliului Central al Economiei Naționale mi-a opărit toată partea stângă. Lepădătura și ăsta cică-i proletar. Doamne, cât mai doare. M-a ars până la os și acum urlu, dar la ce-mi folosește? Și ce am făcut? Doar nu ruinam Consiliul Economiei Naționale dacă răscoleam niște gunoaie. Zgârcitul. I-ați văzut moaca incoruptibilului ăstuia? E mai mult lătăreață decât înaltă. Ah, oamenii. La prânz mi-am luat porția de apă clocotită. Acum aproape că se înnoptează. Judecând după mirosul de ceapă care vine de la cazarma de pompieri de la Precistienca, trebuie să fie 4 după amiaza. După cum știți, pompierii primesc cașa la cină. De altfel, una dintre cele mai rele, cică de ciuperci. Apropo de ciuperci, niște câini prieteni de-ai mei mi-au spus că ciupercile sunt specialitatea zilei la restaurantul Bar, pe Neglinaia. Ciuperci în sos picant, 3 ruble 75 copeici porția. În sfârșit, cui îi place. Eu prefer să ling o scrabă. Au, coastele opărite mă dor îngrozitor, iar viitorul îmi apare foarte clar. Mâine rănile vor începe să supureze și ce aș putea face ca să mă îngrijesc? Vara te poți duce la Sokolniki. Acolo iarba este excelentă, o iarbă deosebită și în plus găsești întotdeauna să mănânci pe gratis resturi de cârnați sau să lingi hârtii cu urme de grăsime abandonate de oameni. Dacă n-ar fi idioții care te îngrețoșează cântând sub clar de lună Celeste Aida, ar fi un rai. Dar acum unde să mergi? Ați încasat vreodată lovituri în burtă? Ghionduri în coaste? Eu da. Și chiar mai multe decât am dat. Am văzut destule. M-am resemnat în ceea ce privește destinul meu și de mă plâng e doar din cauza frigului și a durerii fizice, căci spiritul meu e încă viu. E tenace, spiritul unui câine. Trupul este însă rupt și sfărâmat. Oamenii l-au făcut să vadă atâtea. Și în cele din urmă și apa aia clocotită, care mi-a opărit părul lăsând un flancul stâng lipsit de apărare. Pentru un da sau un nu, pot contracta o pneumonie și atunci voi muri de foame. Când ești bolnav de pneumonie, ești obligat să rămâi culcat sub scară, la intrarea principală. Cine să cutreiere pubelele ca să hrănească un câine celibatar și bolnav? Dacă îmi cetează plămânul, nu-mi rămâne decât să mă târâi pe burtă și să aștept să slăbesc atât de mult încât vreun bădăran în albastru să-mi dea lovitura de gratie cu bastonul lui de cauciuc. Și atunci măturătorii mă vor apuca de picioare și mă vor arunca în tomberon. Dintre toți proletarii, măturătorii sunt cei mai răi, drojdii a umanității, cei mai de jos. Bucătarii, asta e altceva. Luați-l de exemplu pe bietul Vlas, de la Precistienca. A salvat atâtea vieți. Când ești bolnav, lucrul cel mai important este să ai de mâncare. Atunci, spun câinii mai bătrâni, Vlas îți întindea un os cu puțină carne pe el? Fie ei binecuvântat sufletul. Era cineva? Fusese bucătar la Conții Tolstoi? Nimic comun cu Consiliul Alimentației. Ce puteau să fabrice acolo depășește puterea de înțelegere canină. Ticăloșii ăia prepară supă de varză cu slănină alterată și sărmanii oameni nu-și dau seama de nimic. Vin, mănâncă, mai cer. Am cunoscut o dactilografă cu gradul 9 de salarizare. Câștigă 45 de ruble. E drept, avea un amant care îi plătea ciorapii de mătase, dar ce afronturi suporta în schimb. De exemplu, el nu putea face amor ca toată lumea. O făcea după moda franțuzească. Între noi fie vorba, ce pleavă și francezii ăștia. Evident nu se abțin de la nimic atunci când mănâncă și totul cu vin roșu. Da. Deci, această dactilografă, cu cele 45 de ruble ale ei, nu-și putea permite să meargă la bar, nici măcar la cinema, și cinemaul e singura consolare în viața unei femei. Are ceva la plămânul stâng, bașca o boală franțuzească, pe care a luat-o de la amant, plus o reținere pe salariu și mănâncă toate putreziciunile de la cantină. Iese, aleargă pe sub portal, tremurând în ciorapii subțiri de la amant, îi îngheață pântecul și picioarele, căci maioul ei seamănă cu ce-mi rămâne mie după jpuială, iar chilotul de dantelă e doar o iluzie de lejerie, tot un cadou de la amant. Deci ar îngădui să poarte lucruri groase, l-ar auzi pe dată. Nu, stim, drăguțo, nu crezi că am servit destul pantalonii de flanelă ai matrionei mele? A venit și timpul meu. Sunt președinte, tot ce furie pentru femei, cozile de raci, vinul bun. Am răbdat destul de foame cât am fost tânăr. E rândul meu acum, căci viață de apoi nu există. Da, o plâng.
Dar mi-e și mai milă de mine. Nu spun din egoism, nu, ci pentru că evident împrejurările nu suferă comparație. Cel puțin acasă ea stă la căldură, în timp ce eu, unde să mă duc? Hau. Cuțu. Rotofeiule, hei, sărman golgoloi, de ce gemi? Cine ți-a făcut rău? Ca o vrăjitoare călare pe mătură, Vijelia trânti poarta și se năpustia asupra femeii. Îi ridică fusta până la genunchi, dezvelindu-i ciorapii crem și o margine de dantelă prost spălată. Îi înnăbuși cuvintele și spulberă zăpada pe deasupra câinelui. Dumnezeule, ce vreme! Și pântecul ăsta care mă doare de la slănina din supă. Când o să se sfârșească toate astea? Cu capul în piept, tânăra femeie dispăru în furtună. Câinele rămase sub portal cu coastele sfâșiate de durere, apoi, sufocându-se, se ghemui lângă zidul înghețat și luă hotărârea să nu se mai clintească, să crape acolo sub portal. Îl cuprinse disperarea. Se simțea atât de bolnav, de singur, de înspăimântat, atât de amărât, încât câteva lacrimi de câine îi se prelinseră din ochi, uscându-i se imediat. Partea rănită era plină de smocuri înghețate, printre care apăreau sinistre urmele înroșite ale arsurii. Până unde poate merge neghiobia, stupizenia, cruzimea bucătarilor? Îi spusese gogoloi. Cum adică gogoloi? Vrea să zică un câine rotofei, gras, prost, care mănâncă fiertură de arpacaș și are părinți nobili, în timp ce el nu-i decât o corcitură, un câine vagabond, costeliș și schilod. Mulțumesc oricum pentru vorba bună. De cealaltă parte a străzii, ușa unui magazin intens luminat se trânti. Ieși un cetățean, nu un tovarăș, ci chiar un cetățean. Ba mai bine zis, de aproape nu era nicio îndoială, era chiar un domn. Credeți că l-am recunoscut după palton? Ar fi absurd. Acum destui proletari poartă palton. Evident, gulerul nu-i la fel. De atât de departe te poți înșela. Însă dacă te uiți la ochi, fie că e aproape sau departe, e imposibil să te înșeli. Ochii contează. Sunt un fel de barometru. Îl recunoști pe ăla cu inima de piatră, care fără niciun motiv îți împlântă vârful pantofului în coaste, ca și pe cel care se teme de toată lumea. Pe un slugoi ca ăștia e o adevărată plăcere să-i muși de pulpă. Ți-e frică, Ana? Dacă ți-e frică, o meriți. Am. Domnul înfruntă cu pas hotărât un vârtej de zăpadă și ajunse la portal. Ăsta se vede cât de colo nu consumă carne stricată. Dacă i-ar servi vreodată așa ceva, ar ieși un scandal strașnic. Ar scrie la toate ziarele plângându-se. Iată, cu alimente de-astea m-au îmbolnăvit. Pe mine, Filip Filipovici. Se apropie. Se vede că mănâncă pe săturate, că nu fură, nu lovește cu piciorul și nici nu e teamă de nimeni. Și nu e teamă, căci nu i-a fost foame niciodată. E un muncitor intelectual acest domn. Are un barbișon bine tuns și o mustată căruntă și stufoasă ca a unui mândru cavaler francez, dar degajă un miros neplăcut ce răzbate chiar prin furtună, un miros de spital și de trabuc. Mă întreb ce demon l-a atras către Cooperativa Economiei Centrale. E foarte aproape. Ce așteaptă? Ce-o fi cumpărat de la acest jalnic magazin? Nu-i destulă marfă la o hodniriad? Cum? Cârnați? Domnule, dacă ați ști din ce fac cârnații, nici nu v-ați mai apropiat de magazinul ăsta. Dați-mi mie. Mobilizându-și ultimele forțe, ca un nebun, câinele părăsi adăpostul portarului și se târâ pe trotuar. Deasupra capului său, o pognitură grozavă și furtuna care agita literele uriașe ale unei banderole de pânză. Este posibilă întinerirea? Evident e posibilă. Mirosul m-a întinerit, m-a pus pe picioare, mi-a umplut cu valuri fierbinți stomacul gol de 2 zile. Mirosul, mai puternic decât cel de spital. Mirosul divin de carne de cal tocată, cu usturoi și mirodenii. Știu unde se află, simt, în buzunarul drept al șubei. Cărnatul, chiar deasupra capului meu. O, stăpâne, priviți-mă, sunt pe moarte. Sclav ne e sufletul, abject destinul nostru. Câinele se apropie, târându-se pe burtă ca un șarpe, cu ochii scăldați în lacrimi. Priviți opera bucătarului, dar nu o să vreți niciodată să mi-l dați. O, îi știu prea bine pe bucătani. De fapt, ce o să faceți cu bucata aia de cal împuțit? Numai Mosel Prom mai livrează asemenea otrăvuri. Ați mâncat astăzi? Sunteți o somitate mondială datorită glandelor sexuale masculine. Ce mai vreți? Dar eu, care-i rostul meu pe pământ? Sunt totuși prea tânăr ca să mor, iar disperarea e un păcat de moarte. Să-i ling mâinile, asta e tot ce mai pot face. Enigmaticul domn se aplecă spre câine și ramele de aur ale ochelarilor îi scânteiară. Fără să-și scoată mânușile, desfăcu hârtia pe care vântul o și dusese departe, luă o bucată de cârnat, Cracovia Extra, și o dădu câinelui. O, ce om dezinteresat! Cuțu!
făcu domnul. Și adăugă pe un ton extrem de sever. Prinde-o, gogoloi, prinde-o! Iarăși gogoloi. Asta-i, de acum sunt botezat. Dar mă puteți numi cum vreți. Gestul dumneavoastră admirabil merită orice. Într-o clipită, câinele sfâșie pielița. Cu un scurt mărâit, hăpăi cârnatul, înghițindu-l în 2 timpi și 3 mișcări, cu tot cu zăpada care îl acoperea. În marea lui grabă nu-i de mirare că mâncă și soara. Se sufoca aproape. Lacrimii îi umplură ochii. Vă ling de 100 de ori mâinile, vă sărut manșeta pantalonilor, o, binefăcătorule! Gata, gata acum! Domnul vorbi sacadat pe un ton de comandă. Se aplecă deasupra lui gogoloi, îl privi în ochi și pe neașteptate îl mângâie pe burtă cu mâna lui înmănușată. Oh, aha, spuse cu un aer complice. Și fără zgardă. Foarte bine, exact ce căutam. Urmează-mă. Hai, cuțu, aici! Adăugă pocnind din degete. Să vă urmez? Oh, vă voi urma până la capătul lumii. Puteți să-mi trageți și șuturi câte vreți și nu voi zice nici pâs. De-a lungul străzii Precistienca, lampioanele străluceau. Durerea era insuportabilă, dar gogoloi o uita din când în când, preocupat să nu piardă din priviri în îmbulzeala mulțimii miraculoasa apariție încotoșmănată în șubă și să găsească mijloacele prin care să-i arate dragostea și venerația, ceea ce a făcut de cel puțin 7 ori pe drum între Precistienca și ulița Obuhov. La colțul străzii Miertvâi sărută una din cizmele atât de îndrăgite. Ca să-i deschidă calea, scoase un urlet sălbatic care înspăimântă o trecătoare într-atât încât se prăvăli peste un gard. De 2 sau 3 ori gemu ca să întrețină compasiunea salvatorului său. La un moment dat, o canalie de pisică din cele ce-și fac veacul prin unghiere sare dintr-un burlan ca o sălbăticiune și, în ciuda viforniței, miroase cărnatul. Gogoloi vede roșu la ideea că bogătanul cel excentric, care adună câini răniți de sub portaluri, ar putea o lua cu el pe această hoață care nu merită să guste decât produse de la Moselprom. De aceea își arătă atât de amenințător colții, încât intrusa, fâsâind ca un maț ce se dezumflă, se cocoță pe burlan până la etajul al 2-lea. Frmiau! Domnul nu a rămas nepăsător în fața acestui devotament, căci, ajungând în dreptul cazarmei de pompieri, sub fereastra de unde răzbăteau grohăiturile încântătoare ale unui cor, îl gratulă pe câine cu o a doua bucată de cârnat, ceva mai mică decât prima. Trebuie că avea cam 20 de grame. Caragiosu, vrea să mă ademenească. Fiți fără grijă, n-am să plec. Vă voi urma peste tot, unde și când ordonați. Cuțu. Hai, aici. Pe ulița Obuhov? Desigur, nu-i stradă să nu o cunosc. Cuțu, aici, cu plăcere. Nu, scuzați-mă, aici există portar, rău suprem. Mai periculos decât un măturător, mai respingător decât pisicile. Hinghier cu bumbi auriți. Hai, nu-ți fie frică, merge înainte. Respectele mele, Filip Filipovici. Bună ziua, Feodor. Asta-i. E cineva? Dumnezeu al câinilor. Uite unde m-a adus destinul. Cine e acest om alături de care un câine vagabond pătrunde într-un imobil chiar pe sub nasul portarului? N-a scos nicio vorbuliță, canalia. M-a privit cruciș, dar a rămas demn, cu șapca lui aurie cu tot. Ca și cum ar fi fost normal. Ei, da, sunt cu el. Intru cu el. Ce? M-ai atins? Bine, na. Să muști pulpa noduroasă a unui proletar. Loviturile de mătură pe care le-am primit, ai? Hai, vino! Înțeleg foarte bine, nu vă fie teamă. Unde mergeți dumneavoastră, merg și eu. Arătați-mi doar drumul. Nu o să rămân în urmă cu toate că sunt rănit. Voce pe scară. Nu am corespondență, Feodor? Voce diferită la parter. Nu, domnule, nimic. Apoi mai încet, ton confidențial grăbit. Au adus pe unii noi în apartamentul 3. Marele binefăcător al câinilor s-a oprit brusc, cu piciorul pe o treaptă. Se aplecă peste balustradă și întrebă mirat. Cum? Ochii bulbucați, mustața zbârlită. Jos portarul își înalță capul și își face palmele pâlnie. Cum vă spun, sunt 4. Dumnezeule, îmi imaginez ce o să iasă. Și cum sunt? Ar merge... Și Feodor Pavlovici? S-a dus să caute cărămizi și paravane pentru compartimentări. Ce mai fi și povestea asta? Vor suplimenta locatarii în toate apartamentele, exceptându-l pe al dumneavoastră, Filip Filipovici. A avut loc o ședință acum o oră și a fost numit un nou comitet. Ceilalți afară. De necrezut. Vai. Hai, cuțu. Vin, fac tot ce pot, dar rănile mă silesc să rămân în urmă. Permiteți-mi să vă ling cizma. Jos, șapca portarului a dispărut. Pe palierul din marmură, țevile degajau o căldură plăcută. Încă 2-3 trepte și iată, etajul cel minunat. 2.
N-are niciun sens să înveți să citești când mirosul de carne se simte de la 7 poște. Totuși, dacă trăiești la Moscova și ai un pic de minte, vrei nu vrei sfârșești prin a ști să citești, fără ca pentru asta să ai nevoie de lecții. Printre cei 40.000 de câini din Moscova nu o să găsești niciunul atât de redus încât să nu știe să silabisească cuvântul cârnați. Gogoloi a început prin a recunoaște culorile. Încă de la vârsta de 4 luni remarcase prin toată Moscova marile pancarte bleu verzui cu inscripția MSPO, comercializarea produselor din carne. Evident, trebuie să repet, asta nu servea la nimic, căci mirosul era de ajuns. O singură dată nu a ținut seama de asta, înșelat de o perfidă culoare albăstruie. Gogoloi, lipsit momentan de miros din cauza vaporilor de benzină, a intrat în magazinul de electrice al fraților Polubizner, pe Miaznitskaya. Acolo a făcut cunoștință cu firul electric. Biciul birjarului nu-i nimic pe lângă el. Acest eveniment memorabil a marcat debutul educației lui Gogoloi. Odată întors în stradă, a înțeles că albastru nu înseamnă întotdeauna carne. Urlând de durere cu coada între picioare, și-a amintit că însemnele măcelarilor încep în stânga cu ceva roșu sau auriu, care aduce puțin cu o săniuță. După aceea, progresele au fost mai rapide. L-a învățat pe A, la Glavrba, în colțul străzii Mohovaia, apoi pe B. I-a fost mai ușor să înceapă cu sfârșitul cuvântului, pentru că la începutul lui stătea un milițian. Plăcuțele de faianță care se găsesc la colțul străzilor moscovite însemnau fără greș brânză, iar negrul robinetului de samovar cu care începea emblema ex-proprietarului Cicichin evoca munții de brânză de Olanda, brutele de comisari atât de urâți de câini, rumegușul împrăștiat pe podea și îngrozitorul miros de Bachstein ordinare. Erau și locuri care degajau sunete de acordeon, lor li se potrivea celeste Aida și mirezme de cârnați. Atunci era foarte simplu să silabisești pe pancardele albe primele litere ale cuvântului inter, care voiau să spună interzis să înjuri și să dai bacșiș. Uneori izbucneau certuri și jucătorii săreau la bătaie, izbindu-se cu pumnii și uneori chiar cu picioarele sau cu șervetele. O vitrină cu mandarine și jambon râncet era gastronomia. Sticle de culoare închisă umplute cu un lichid infect, vinuri, vechea firmă a fraților Elizeev. Ajuns la ușa apartamentului său de la minunatul etaj, necunoscutul apăsă butonul soneriei. Câinele care îl urmase până acolo ridică privirea către placa neagră acoperită cu litere aurii de lângă ușa mare de sticlă mată trandafirie. Indică imediat primele litere. P-R-O-O Pro. Apoi urmă un fel de mâzgăleală lăbărțată, care Dumnezeu știa ce înseamnă. Doar nu fi proletar, își zise Gogoloi mirat. Nu, imposibil. Ridicându-și botul, adulmecă din nou șuba și conchise. Nu miroase proletar. E un cuvânt savant. Dar vom vedea ce vrea să însemne. În spatele geamului trandafiriu s-a aprins brusc o lumină zglobie, care scotea și mai mult în evidență placa neagră. Ușa s-a deschis fără zgomot și în prag s-a ivit o femeie tânără și frumoasă, cu șorțuleț alb și bonetă din dantelă. Câinele simți că îl învăluie o căldură divină. Fusta femeii mirosea a mărgăritare. Asta da viață, aprecie câinele. Vă rog, domnule Gogoloi, spuse ironic domnul. Gogoloi se execută, dând credincios din coadă. În vestibulul fastuos se îngrămădeau atâtea obiecte. Lui Gogoloi îi atrase atenția oglinda uriașă, până la podea care îi reflecta propria imagine zdrențuită, sfâșiată, roasă până la piele. Remarcă de asemenea impresionantele coarne de cerb care dominau încăperea, nenumăratele cizme și șube la leaua de opal din plafon. De unde l-ați mai cules și pe ăsta Filip Filipovici? Întrebă tânăra zâmbind, în timp ce l-ajuta să-și scoată șuba groasă de vulpe argintie cu reflexe albăstrui. Uite, e plin de purici. Vorbești prostii, unde ai văzut purici? Răspunse domnul. Scoțându-și șuba, se dovedi că este îmbrăcat cu un costum negru de stofă englezească. Pe pântec, un lanț de aur arunca o strălucire caldă, dar discretă. Liniștește-te, nu te mai agita atât, imbecilule. Purici. O arsură. Nu vrei să stai odată liniștit? Cine te-a aranjat așa de bine? Bucătarul, ticălosul, ăla bun de spânzurat. Vrut să geamă câinele ridicându-și privirea imploratoare. Zina, ordonă stăpânul, du-l imediat în sala de tratament și dă-mi un halat. Femeia fluieră, pocnind din degete și câinele, după o clipă de ezitare, o urmă.
S-au înfundat pe un culoar drept, slab luminat, au trecut pe lângă o ușă lustruită, la capătul culoarului au cotit la dreapta și s-au găsit într-o încăpere întunecată unde domnea un miros ce îi displăcu pe dată câinelui. Un declic sec și întunericul se transformă într-o lumină orbitoare ce părea să țâșnească de pretutindeni. O, nu, gemă în sinea lui câinele, scuzați-mă, dar nu o să mă predau. Ducă-se la dracu cu cârnații lor cu tot. Înțeleg acum unde m-au atras. Într-un spital pentru câini. Ori să mă silească să beau ulei de ricin, ori să-mi taie coastele cu cuțitul, ca și cum n-aș fi suferit și așa destul. Hei, unde te duci?" strigă cea numită Zina. Zbătându-se să scape, câinele se răsuci și cu partea sănătoasă încă începu să lovească ușa atât de violent încât tot apartamentul se cutremură. Apoi, aruncându-se înapoi, începu să se învârtească în jurul lui însuși ca un titirez, răsturnând în drum o găleată albă din care se revărsară pe podea fulgi de vată. Pereții acoperiți cu dulapuri pline cu instrumente strălucitoare începură să se învârtească în jurul. Apoi un șorț alb și chipul deformat al unei femei se repeziră spre el. Ce faci, spurcăciune? Stai aici!" strigă Zina disperată. Unde fi scara de serviciu?" se întrebă câinele. Își lua avânt și cu capul înainte sparse un geam în speranța că va găsi o ieșire. O ploaie de cioburi zbură cu zgomot și un borcan pântecos se sparse, lăsând să curgă o murdărie roșcată cu miros respingător. Ușa cea adevărată se deschise. Stai liniștit, brută!" țipă domnul, aplecându-se să apuce câinele de labe, cu halatul pe jumătate îmbrăcat. Zina, prinde de ceafă, ticălosul! Dumnezeule, ce câine! Ușa se deschise și un alt personaj masculin, purtând un halat de lucru, intră vigelios în încăpere. Zdrobind cioburile de sticlă, nu dădu nicio atenție câinelui și se repezi spre dulapul pe care îl deschise, inundând camera cu un miros fad și grețos. Apoi se azvârli cu toată greutatea asupra câinelui, care nu pierdu ocazia să-l muște de gleznă, chiar deasupra ghetei. Personajul scoase un strigăt de durere, dar nu renunță. Lichidul cel grețos îți tăia respirația și te amețea. Câinele simți că îi se înmoaie labele, mai făcu câțiva pași nesiguri și se prăbuși în mijlocul cioburilor tăioase. În sfârșit s-a terminat, gândi el aproape adormit. Adio, Moscova. Nu-i voi mai vedea pe frații Cicichin, nici pe proletari, nici cârnații de Cracovia. Îmi voi merita din plin paradisul câinilor. Fraților, jupuitorilor, de ce îmi faceți asta? Apoi se culcă definitiv pe o parte și își dădu sufletul. Când reînvie, capul îi se învârtea un pic și avea o vagă amețeală, dar durerea din coaste îi dispăruse, luându-i locul o plăcută senzație de absență. Deschizând apatic o pleoapă, zări cu colțul ochiului drept bandajele strânse care îi înfășurau pântecul și părțile laterale. Au avut ce au vrut, pui de cățea, gândi el confuz, dar trebuie să recunosc că a fost bine. De la Sevilla la Granada, în bezna liniștită a nopții, fredona distant o voce falsă deasupra capului său. Uluit, câinele deschise larg amândoi ochii și zări la 2 pași un picior de bărbat sprijinit de un taburet alb. Pantalonul ridicat dădea la iveală o piele gălbuie mânjită de sânge uscat și de tinctură de iod. Dumnezeule, se gândi câinele, e cel pe care l-am mușcat. E opera mea, cu atât mai rău pentru mine. Auzi serenadele și bărbații care se înfruntă. De ce l-ai mușcat pe doctor, banditule? Și de ce ai spart geamul, a? Au, se porni să geamă câinele. Bine, ajunge, hai, stai liniștit, prostule. Cum ai reușit să găsești un câine atât de nervos, Filip Filipovici? Întrebă o voce plăcută de bărbat. Cracul indispensabilului din lână căzu la loc, acoperindu-i glezna. Se răspândi un miros de trabuc. În dulap clincăniră niște fiole. Cu blândețe. E singurul mijloc posibil când ai de-a face cu o ființă. Prin teroare nu obții nimic de la un animal, indiferent de treapta de evoluție pe care se află. Am susținut-o întotdeauna și o voi susține mereu. Unii cred că pot răzbate prin teroare. Nu și iarăși nu. Teroarea nu servește niciodată la nimic. Fie ea albă, roșie, brună. Teroarea paralizează complet sistemul nervos. Zina! Am cumpărat pentru această haimana cârnați de Cracovia de 1,40 RUB. Te rog să-i dai să mănânce când o mai fi amețit. Se auziră cioburi de sticlă scrâșnind sub mătură și o voce de femeie care remarcă alintându-se. Cârnați de Cracovia, era suficient să-i fi cumpărat de 20 RUB resturi de la măcelărie. Voi păstra cârnatii pentru mine.
Încearcă numai și să vezi, e o travă pentru stomacul uman. La vârsta ta te comporți ca un copil care duce la gură toate murdăriile pe care le găsește. Te previn, nici doctorul Bormental, nici eu nu ne vom ocupa de tine când vei avea colici. Între timp, în apartament s-a auzit de mai multe ori soneria, iar de la intrare răzbătea când și când sunetul unor voci. Zina dispăru. Filip Filipovici aruncă un muc de țigară îngăleată, își încheie halatul, își aranjă mustata în fața oglinzii și se adresă câinelui. Hei, aici! E ora de consultație!" Câinele se ridică tremurând și clătinându-se pe patru picioare nesigure, dar își reveni rapid și urmă halatul larg al lui Filip Filipovici. Porni din nou pe culoarul îngust și în trecere observă globul din plafon care lumina acum. Ușa cu geam se deschise și pătrunse în biroul lui Filip Filipovici. Câinele fu orbit de splendoare. Totul era o lumină orbitoare. Pe lambriurile plafonului, pe mese, pe pereți, pe vitrinele dulapurilor, peste tot străluceau lămpi. Din mulțimea de obiecte ce ieșeau la iveală, Gogoloi remarcă în primul rând, pe unul din pereți, o buvniță cățărată pe o creangă. Culcat, ordonă Filip Filipovici. În față se deschise o ușă sculptată, lăsându-l să intre pe cel mușcat. În lumina strălucitoare din încăpere se vedea că este un om tânăr, foarte frumos, cu un mic barbișon. Întinse o foaie de hârtie și anunță: un fost... și ieși fără să mai aștepte, în timp ce Filip Filipovici se instală la biroul lui cu un aer deodată foarte important. Bun, n-am nimerit într-un spital, ci în altă parte, se gândi neliniștit câinele și se lăsă să cadă pe covor lângă imensa canapea de piele, dar trebuie să lămuresc povestea asta cu buvnița. Ușa se deschise încet și intră un personaj care lului pe câine într-atât încât fu cât pe ce să scoată un lătrat timid. Liniște, dar, stimabile, ești de nerecunoscut. Noul venit îl salută pe Filip Filipovici încurcat și respectuos. Sunteți un mag și un vrăjitor, profesore, spuse el, oarecum stingherit. Scoateți pantalonii, stimabile, ordonă Filip Filipovici ridicându-se. Dumnezeule, gândi câinele, ce mai fi și pasărea asta? Pasărea avea părul complet verde, cu nuanțe ruginii tabac pe ceafă. Fața era brăzdată de riduri, dar avea o piele roză ca a unui sugar. Târa pe covor piciorul stâng țeapăn și sălta pe dreptul ca o marionetă. La reverul hainei care trădea un croitor de lux, stătea la pândă o piatră prețioasă ca un ochi. Entuziasmat de toate câte le vedea, câinele uitase de necazurile lui. Rau! Rau! Lătră discret. Liniște! Cum dormi, stimabile? Suntem singuri, profesore. E de necrezut, urmă încurcat vizitatorul. Parol d'onor. De 25 de ani n-am văzut niciodată ceva asemănător. Trăsnitul început să-și descheie nasturile la pantaloni. Credeți-mă, profesore, în fiecare noapte, duzini de fete goale. Fără îndoială, e o încântare. Sunteți un magician. Murmură cu un aer preocupat Filip Filipovici, examinând pupilele pacientului. Terminând de descheiat nasturii, acesta își scoase pantalonii cu dungi. Pe dedesubt purta niște indispensabili absolut uluitori, de culoare crem parfumați, brodați cu pisici de mătase neagră. Câinele nu putu suporta și scoase un lătrat care îl făcu să tresară pe trăznit. Vai, stai liniștit, nu-ți fie teamă, nu mușcă. Nu mușc? Uluiala câinelui era fără margini. Dintr-unul din buzunarele pantalonilor căzu un pliculeț pe care era imaginea unei fete frumoase cu părul răvășit. Trăznitul făcu un salt, se aplecă și îl ridică roșind violent. Fii totuși atent, îl prevenia acru Filip Filipovici, amenințându-l cu degetul, nu abuza. Nu începu să mormăie trăznitul, continuând să se dezbrace. Știți, dragă profesore, vreau doar să fac o experiență. Și care sunt rezultatele? Întrebă sever Filip Filipovici. Trăznitul făcu un gest extatic cu mâna. N-am mai cunoscut așa ceva, jur în fața lui Dumnezeu, de 25 de ani. Ultima dată s-a întâmplat în 1899 la Paris, Rue de la Paix. Și de ce vi s-a înverzit părul? Chipul înlocuitorului se posomărâ. Blestemata aia de mixtură. Nici nu vă puteți imagina, profesore, ce mi-au dat în loc de vopsea. Priviți numai, bombăni individul, căutând cu privirea o oglindă. Ar merita să le dai una peste bot, adăugă brusc furios. Și acum ce să fac, profesore? Ei bine, să vă tundeți complet. Profesore,
se lamentă vizitatorul. Va ieși alb când va crește. Și în plus, nu mă voi putea duce la slujbă. Deja n-am mai pus piciorul pe acolo de 3 zile. Ah, profesore, dacă ați putea găsi un mijloc să-mi întineriți și părul... Vine și asta, mon cher. Cu ochii strălucind, profesorul se aplecă pentru a examina abdomenul gol al pacientului. Bine, totul merge minunat. Ba chiar, ca să-ți spun drept, nu mă așteptam la un astfel de rezultat. Trebuie să suferi dacă vrei să fii frumoasă, spune proverbul. Hai, îmbracă-te, scumpule. Sunt cea mai frumoasă, fredonă cu voce pițigăiată pacientul și radios începu să se îmbrace. Când fu gata, țopăind și răspândind în jur efluvii parfumate, îi înmână lui Filip Filipovici un teanc de bancnote și îi strânse recunoscător ambele mâini. Inutil să reveniți mai devreme de 2 săptămâni, spuse Filip Filipovici, dar vă rog, fiți prudent. Profesore, îi răspunse din prag vocea extaziată, fiți liniștit. Și trăznitul dispăru după un ultim voluptos hoho de râs. Se auzi o sonerie sunând lung, ușa se deschise, cel mușcat intră, întinse o foaie lui Filip Filipovici și declară: vârsta indicată nu corespunde, probabil 55-56 de ani. Zgomote cardiace surde. Dispăru. Apăru o cuconiță cu o pălărie foșnitoare pusă ștrengărește pe ureche. Gâtul flasc și ridat îi era împodobit cu un colier strălucitor, iar în jurul ochilor avea stranii pungi negre. Obrajii erau colorați de parcă ar fi fost o păpușă. Era foarte agitată. Doamnă, ce vârstă aveți?" întrebă Filip Filipovici cu duritate. Cuconița se înfricoșă și păli sub carapacea de ruj care îi acoperea fața. Vă jur, profesore, dacă ați ști drama mea..." Ce vârstă aveți, doamnă?" repetă pe un ton și mai dur Filip Filipovici. Pe cuvânt de onoare. Ei bine, 45. Doamnă! Aproape că strigă Filip Filipovici. Sunt așteptat, nu mă rețineți, vă rog! Nu sunteți singura! Pieptul cuconiței se zbătea ca valurile mării. Vă voi spune, dar numai dumneavoastră, căci sunteți un geniu al științei, dar vă jur, e o încercare atât de... Ce vârstă aveți?" întrebă Filip Filipovici, sufocându-se de furie, cu ochii aruncând scântei. 51, spuse cuconița cu o grimasă de durere. Scoteți-vă chiloții, doamnă, ordonă pe un ton îmblăzit Filip Filipovici, ridicând marele eșafod alb din colțul camerei. Vă jur, profesore, murmură cuconița atacând copcile corsetului. Acel Moritz... Vă vorbesc ca unui confesor. De la Sevilla la Granada, intona automat Filip Filipovici. Apăsă pedala unui lavabou de marmură, apa țâșni susurând. Pe Dumnezeu, vă jur, spuse cuconița în timp ce o roșeață naturală îi invadă pe sub machiaj fața. Știu, e ultima mea pasiune. Ce canalie! Ah, profesore, e un trișor profesionist. Toată Moscova e la curent și nu se poate abține să n-alerge după toate modistele infame care ies în cale. Dar e diabolic de tânăr. Continuând să murmure, cuconița extrase din străfundul fustelor ei foșnitoare o bucățică de dantelă șifonată. Câinele simți că îi se încețoșează creierul și tot sângele îi se scurse către extremități. Ducă-se la dracu, își zise ațipind pudic cu capul între labe. Nu fac efortul să înțeleg ceva din povestea asta. După cum se pare, tot n-aș înțelege nimic. Îl trezi un clinchet și îl zări pe Filip Filipovici, aruncând într-un lighean niște tuburi strălucitoare. Cuconița îmbujorată, apăsându-și cu mâinile pieptul, arunca priviri pline de speranță către profesor. Acesta se încruntă cu un aer grav, se așeză la birou și scrise ceva. Doamnă, vă voi pune o vare de maimuță, declară cu o privire severă. De maimuță, profesore? Se poate? Da, fu răspunsul inexorabil. Și când va avea loc operația? Întrebă cuconița cu o voce slabă, pălise. De la Sevilla la Granada... luni. Vă internați mâine la clinică. Asistentul meu vă va pregăti. Nu vreau la clinică. N-ar fi posibil la dumneavoastră, profesore? Știți, nu operez acasă decât în cazuri speciale. Va fi foarte scump. 50 de ruble. De acord, profesore. Din nou zgomote de apă, apoi pălăria cu pene care se agită pentru o ultimă dată. Se ivi un craniu neted ca o bilă de biliard. Se precipită să-l îmbrățișeze pe Filip Filipovici. Câinele somnola. Amețelile odată trecute, durerea din coaste calmată, îl învăluise o căldură plăcută. În timpul somnului a avut chiar un vis nostim. Se făcea că prinsese un mănunghi zdravăn de pene din coada buvniței. Apoi o voce agitată vorbi pitigăiat deasupra capului său.
Sunt prea cunoscut la Moscova, profesore, ce să fac?" Domnule!" strigă glasul indignat al lui Filip Filipovici. Așa nu mai merge. Un pic de demnitate. Câți ani are?" 14, profesore. Înțelegeți? Dacă povestea asta face valuri, sunt pierdut. Curând trebuie să plec în misiune în străinătate." Dar, stimabile, nu sunt câtuși de puțin un om al legii. Așteaptă 2 luni și căsătorește-te cu ea." Sunt însurat, profesore." Ai, domnule. Ușa se deschidea, fețele se schimbau, instrumentele clincheneau în dulap și Filip Filipovici lucra fără întrerupere. Ciudat loc, își zicea câinele, dar nimic suspect. De ce naiba are nevoie de mine? Intenționează oare să mă facă să trăiesc aici? Ar fi bună, ar fi suficient să facă cu ochiul și și-ar cumpăra un câine din ăla. Dar la urma urmei, poate că sunt frumos. Asta e șansa mea, doar blestemata aia de buvniță e o nerușinată. Seara târziu, pe când soneria încetase, câinele se trezi complet. Mai precis, chiar în clipa când ușa se deschise, lăsând să intre niște vizitatori mai speciali. Erau 4, toți tineri, modest îmbrăcați. Ce-or mai vrea și ăștia?" se întrebă cu mirare câinele. Filip Filipovici îi primi și mai rece. În picioare, lângă biroul lui, semăna cu un general care își examinează dușmanul. Nările nasului său coroiat erau dilatate. Intrușii tropăiau pe loc pe covor. Am venit la dumneavoastră, profesore," a început să explice cel care avea capul acoperit cu o claie de păr des și ondulat, lung de vreo 30 de centimetri, pentru următorul motiv. Domnilor, greșiți când umblați fără galoși pe o vreme ca asta," îi întrerupse Filip Filipovici blând. În primul rând veți răci și în al doilea rând îmi murdăriți covoarele. Și toate sunt aduse din Orient." Pletosul amuții și întreg vartetul îl fixă pe Filip Filipovici. Tăcerea dură câteva secunde, iar cel ce o întrerupse fu profesorul, bătând tarabana pe un platou de lemn pictat așezat pe masă. În primul rând, nu suntem domni," articulă în sfârșit cel mai tânăr, care te ducea cu gândul la o piersică. În al doilea rând, eu tăie Filip Filipovici, sunteți bărbat sau femeie?" Cei 4 amuțiră iar cu gura căscată. De data asta primul își reveni pletosul. Care-i diferența, tovarășe?" spuse el cu aroganță. Sunt femeie," recunoscu tânăra piersică cu bluzon de piele, roșindu-se puternic. După ea un alt intrus, un blond cu o căciulă de blană, roșii încă și mai tare, fără niciun motiv anume. În acest caz, puteți să vă păstrați căciula pe cap. Cât despre dumneavoastră, stimați domni, v-aș ruga să vă scoateți căciulile," spuse grav Filip Filipovici. Nu sunt, stimate domn, pentru dumneavoastră," spuse prompt blondul, scoțându-și căciula. Noi am venit la dumneavoastră," reluă pletosul, pentru... Și în fond ce înseamnă acest noi? Noi, adică noul comitet de administrație al imobilului, preciză pletosul stăpânindu-și furia. Eu sunt Jvander, ea e Viazemskaya și ei sunt tovarășii Pestruhin și Șarovchian. Deci noi, voi ați ocupat apartamentul lui Feodor Pavlovici Sablin? Noi, răspunse Jvander. Dumnezeule, s-a zis cu casa ca la Buhov, exclamă Filip Filipovici cu disperare, împreunându-și mâinile. Glumiți, profesore? Cui îi arde de glumă? Sunt absolut disperat. Ce o să se aleagă de încălzirea centrală? Vă bateți joc, profesore Preobrajenski? Care-i motivul care v-a adus la mine? Spuneți-mi mai repede, în curând trebuie să cinez. Suntem comitetul de administrație al imobilului, reluă cu ură Jvander, și am venit la dumneavoastră în urma adunării generale a locatarilor din imobil, unde s-a pus problema redistribuirii raționale a apartamentelor. Cine a pus ce? Urlă Filip Filipovici. Vreți să vă exprimați mai clar gândul? S-a pus problema redistribuirii raționale. Ajunge, am înțeles. Știți că în virtutea hotărârii din 12 august a acestui an, apartamentul meu este exceptat de la orice nouă ocupare sau redistribuire rațională? Știm, răspunse Schwander, dar adunarea generală, după o examinare a problemei, a ajuns la concluzia că la urma urmei dumneavoastră ocupați o suprafață excesivă. Dumneavoastră singur ocupați 7 camere. Locuiesc și muncesc eu singur în aceste 7 camere, răspunse Filip Filipovici, și aș avea nevoie de a 8-a. Aș avea nevoie de o bibliotecă. Quartetul rămase mut. O a 8-a? Aha, exclamă în cele din urmă blondul privat de căciulă. Și nimic altceva? De necrezut, strigă adolescentul care se dovedise a fi adolescentă.
Am o sală de așteptare, care nota bene este și bibliotecă. Cu sufrageria și cabinetul fac 3, sala de tratament 4, sala de operații 5, dormitorul meu 6 și camera de serviciu 7. În sfârșit, sunt înghesuit. Dar să lăsăm, nu-i grav. Apartamentul meu e exceptat de la redistribuirea rațională și discuția este încheiată. Mă pot duce să cinez? Îmi cer scuze, spuse al patrulea, care aducea cu un scarabeu uriaș. Îmi cer scuze, îl întrerupse Schwonder, dar mai exact am venit să vă vorbim chiar despre sufragerie și despre sala de tratament. În numele disciplinei proletare, adunarea generală vă cere să renunțați imediat la sufragerie. Nimeni în Moscova nu are sufragerie. Nici măcar Izadora Duncan, trâmbiță femeia. Filip Filipovici, a cărui față se împurpurase, nu scoase nici cel mai mic suflet, așteptând să vadă ce urmează, ca și când ar fi presimțit un eveniment. Cât despre sala de tratament, continuă Schwander, se poate foarte bine uni cu cabinetul. Făcu Filip Filipovici cu o voce ciudată. Și unde voi mai lua masa? În dormitor, răspunse în cor quartetul. Din împurpurat cum era, Filip Filipovici deveni cenușiu și glasul îi se strangulă ușor. Să mănânc în dormitor, să citesc în sala de tratament, să mă îmbrac în camera de serviciu și să fac analizele în sufragerie? Se prea poate ca Izadora Duncan să facă așa. Poate că se îmbracă în cabinetul său particular și disecă iepuri în sala de baie, poate, dar eu nu sunt Izadora Duncan. Scoase brusc un răgnet și din stacojiu deveni galben. Voi continua să mănânc în sufragerie și să operez în sala de operații. Transmiteți asta adunării generale și vă rog foarte umil să vă întoarceți la treburile voastre și să-mi dați posibilitatea să servesc masa acolo unde o servesc oamenii normali, adică în sufragerie, nu în vestibul sau în camera copiilor. În acest caz, profesore, spuse Schwander foarte agitat, având în vedere că vă opuneți cu atâta încăpățânare, vom seziza instanțele superioare, vom face o reclamație împotriva dumneavoastră. Așa deci! Vocea lui Filip Filipovici deveni de o politețe redutabilă. Vreți să mă așteptați o clipă? Ei, e cineva? Gândi câinele entuziasmat. E genul meu? Încă nu știu cum, dar sigur le servește. Te-aș putea să-l apuc și eu pe caragiosul ăla mare, să-l mușc de gleznă. Filip Filipovici ridicase telefonul și începuse să vorbească. Vă rog. Da, vă mulțumesc. Aș dori cu Piotr Alexandrovici. Vă rog, profesorul Preobrajenski. Piotr Alexandrovici, mă bucur că v-am găsit. Foarte bine, mulțumesc. Piotr Alexandrovici, operația dumneavoastră este anulată. Poftim? Anulată, suprimată, ca toate celelalte operații de altfel. Iată de ce. Încetez orice activitate la Moscova și în Rusia în general. Adineauri au venit la mine 4 persoane, printre care o femeie îmbrăcată ca un bărbat. Au venit la mine, 2 aveau revolvere și au încercat să mă terorizeze cu scopul de a-mi lua apartamentul. Permiteți, profesore, făcu Schwander schimbându-se la față. Scuzați, nu pot repeta tot ce au zis. Nu sunt amator de neghiobi. E suficient să vă spun că mi-au propus să cedez sala de tratament sau, cu alte cuvinte, m-au pus în situația să vă operez acolo unde poate acum disecam iepuri. Nu numai că nu pot, dar nici n-am dreptul să lucrez în astfel de condiții. Iată de ce pun capăt activității mele și plec la soci. Pot lăsa cheile lui Schwander, dar n-are decât să opereze el. Cei 4 înghețară, zăpada li se topea pe încălțări. Ce să fac? Eu însumi sunt teribil de enervat. Cum? Nu, Piotr Alexandrovici, nu mai poate continua, sunt la capătul răbdării. E a doua oară din luna august. Cum? Cum doriți, dar cu o singură condiție. Prin cine doriți, când doriți, ce doriți, numai să fie un act care să interzică lui Schwander sau oricui altceva, fie și să se apropie de ușa apartamentului meu. Un act definitiv, efectiv, veritabil. Nici nu trebuie menționat numele meu. Sigur, sunt mort pentru ei, da? Da? Vă rog. Cine? Asta e altceva. Bine, vi-l dau. Perfid, Filip Filipovici se întoarse către Schwander. Vă rog, vrea să vă vorbească. Permiteți-mi, profesore, făcu Schwander în același timp furios și neputincios, ați deformat sensul cuvintelor noastre. Vă rog să nu folosiți asemenea expresii. Tulburat, Schwander se apropie de telefon. Ascult, da. Președintele Comitetului Imobilului.
Dar am acționat regulamentar. Profesorul are fără îndoială o poziție cu totul excepțională. Sunt la curent cu activitatea sa. Îi lăsăm încă 5 camere? Foarte bine, dacă e așa, bine. Apuse receptorul în furcă cu obrajii în flăcări. Cum i-a făcut-o? Ce om! Aprecie în sinea lui câinele. Trebuie că știe cuvântul fără îndoială. Acum mă puteți bate cât vreți, nu mai plec de aici. Ceilalți 3 îl priveau cu gură căscată pe nefericitul de Schwander. E o rușine, lansă timid acesta. Ar trebui să avem imediat o discuție, începu femeia. Îi voi arăta lui Piotr Alexandrovici că... Scuzați-mă, vreți cumva să aveți această discuție chiar acum? Se interesă politicos Filip Filipovici. Ochii femeii scânteiară. Vă înțeleg ironia, profesore, plecăm, numai că, în calitate de conducător al secției culturale a imobilului... Conducătoare, corectă Filip Filipovici. Vreau să vă propun, femeia se întrerupse și scoase din jachetă câteva reviste colorate, încă umezite de zăpadă. Să luați câteva reviste în beneficiul copiilor germani. 50 de copeici bucata. Nu mulțumesc, răspunse scurt Filip Filipovici, privind chiorâș la reviste. Toate chipurile exprimară o stupefacție totală. Al femeii se îmbujoră. De ce refuzați? Nu vreau. Nu vă este milă de copiii germani? Da. Vă uitați la 50 de copeici? Nu. Atunci de ce? Nu vreau. Tăcere. Știți, profesore, început tânăra cu un oftat profund, dacă n-ați fi o somitate științifică europeană și dacă anumite persoane n-ar interveni în favoarea dumneavoastră într-un mod atât de revoltător, blondul o trase de poala jachetei, dar ea se smuci, persoane pe care, sunt sigură, le vom demasca într-o bună zi, ați merita să fiți arestat. Și pentru ce? Întrebă curios Filip Filipovici. Urâți proletariatul, răspunse cu glas ridicat femeia. Da, nu-mi place proletariatul, conveni cu tristețe profesorul și apăsă pe un buton. O sonerie răsună undeva, ușa coridorului se deschise. Zina, pot servi masa? Permiteți, domnilor. Cei 4 au părăsit în tăcere cabinetul profesorului, au traversat tot în tăcere sala de așteptare și anticamera și nu s-a auzit decât trântitul ușii greoaie de la intrare. Câinele se ridică pe labele dinapoi și execută în fața lui Filip Filipovici o pantomimă cu gesturi de mulțumire. 3. Farfuriile decorate cu flori paradiziace, înconjurate de o bordură lată neagră, erau pline cu anghile, fructe de mare, felii subțiri de somon. Pe platoul greoi din lemn, o bucată de brânză triunghiulară și într-un butoiaj de argint nimbat cu zăpadă, caviarul. Printre farfurii, mai multe pahare fragile și 3 carafe de cristal pline cu vodcă de diferite culori. Toate aceste obiecte erau dispuse pe o măsuță de marmură lipită cu grijă de impozantul bufet din stejar sculptat în care străluceau argintăria și cristalurile. În mijlocul camerei, ca un catafalc, o masă masivă acoperită cu o față de masă albă. Pe masă 2 tacâmuri, șervețele împăturite ca o trială papală și 3 sticle întunecate. Zina aduse platoul de argint cu capac, de unde răzbătea un fel de vuiet, aburul care se degaja, și câinele simți imediat cum îi se umple gura de apă. Grădinile Semiramidei, își spuse el, lovind podeaua cu coada. Adu-le aici, ordonă lacom Filip Filipovici. Doctore Bormental, vă rog, lăsați caviarul. Și dacă vreți să-mi ascultați sfatul, lăsați și vodka englezească și turnați din cea obișnuită rusească. Chipeșul cel mușcat, care își schimbase halatul cu o haină neagră de bună calitate, ridică din numerii lui largi, surâse politicos și umplu paharele cu vodcă incoloră. Distilată cu binecuvântarea statului, se interesă. Doamne ferește, dragă prietene, răspunse stăpânul casei. E alcool. Daria Petrovna fabrică ea însăși o vodcă remarcabilă. Se spune totuși că și cea de la stat este convenabilă. 30 de grade. Filip Filipovici îl întrerupse patern. Vodka trebuie să aibă 40 de grade și nu 30. Primo. Secundo, numai Dumnezeu știe din ce o fac. Știți ce le poate trece prin cap. Orice, îl asigură cel mușcat. Împărtășesc această părere, adăugă Filip Filipovici dând paharul peste cap dintr-o înghițitură. Doctore Bormental, faceți-mi plăcerea și gustați-o. Dacă mă întrebați ce este, veți avea în mine un dușman de moarte. De la Sevilla la Granada. Însoțind vorba cu gestul, culese cu furculița lui cu dinți mari ceva ce semăna cu o mică gălușcă întunecată. Mușcatul îi urmă exemplul. Privirea lui Filip Filipovici se lumină. Cum e?" întrebă el cu gura plină. Rău? Răspundeți, scumpe doctore."
E incomparabil. Și încă cum. Remarcați Ivan Arnoldovici. Numai proprietarii nu s-au lăsat jupuiți de bolșevici și n-au ajuns să mănânce antreuri reci și supă. Orice om care se respectă cât de cât servește antreuri calde. Și printre antreurile calde moscovite, acesta e pe primul loc. Pe timpuri se găseau din belșug, la Slavinski Bazar. Prinde. Hrăniți câinele în sufragerie, interveni o voce de femeie, și după aia nu-l mai puteți da afară. Nu-i nimic. Bietul animal e mort de foame. Filip Filipovici întinse câinelui o bucățică în vârful furculiței. Animalul o făcu să dispară cu abilitatea unui prestidigitator. Iar Filip Filipovici scufundă furculița în bolul pentru spălat degetele, izbucnind în râs. Din farfurie se ridicau acum aburi cu miros de raci. Câinele stătea în umbra feței de masă ca o santinelă ce păzește un fabricant de praf de pușcă. Filip Filipovici vârâ un colț al șervetului apretat în gulerul fals și-și începu predica. Hrana, Ivan Arnoldovici, nu-i lucru simplu. Trebuie să știi să mănânci. Și închipuiți-vă că cei mai mulți n-au habar cum să mănânce. Trebuie să știi nu numai ce să mănânci, ci și unde și când. Filip Filipovici agita lingura într-un mod grăitor. Și despre ce să vorbești în acest timp? Da, domnule, dacă vă pasă de digestia dumneavoastră, ascultați-mi sfatul, nu vorbiți niciodată la masă despre bolșevism sau medicină și mai ales niciodată, dar niciodată să nu citiți ziare bolșevice în timpul mesei. Dar nu sunt altele. Atunci nu citiți. Am efectuat 30 de experiențe în clinica mea și ce credeți? Pacienții care nu citesc ziarele se prezintă minunat, în timp ce cei cărora le-am dat să citească Pravda au pierdut cu toții din greutate. Făcu cel mușcat arătându-se interesat. Supa și vinul îi dăduseră un pic de culoare. Și asta nu-i tot. Reflex rotulian diminuat, apetit scăzut, stare generală depresivă. Drace, exact, dar ce sunt pe cale să fac? Iată că încep să vorbesc despre medicină. Filip Filipovici se sprijini pe spătarul scaunului și sună. Zina a apărut pe pragul ușii lustruite. Câinele a avut dreptul la o bucată mare de nisetru albicios, care nu-i plăcu, și imediat după aceea la o porție de friptură în sânge. După ce o înghiți, simți deodată nevoia să doarmă, nemai putând să suporte nici măcar să vadă mâncarea. Ciudată senzație, constată el încercând să-și ridice pleoapele îngreunate. Chiar și mâncarea, trebuie să fii idiot ca să fumezi după masă. Un neplăcut fum albăstrui invadase sufrageria. Câinele visa cu capul vârât între labele din față. Saint-Julien e un vin foarte bun, auzi el prin vis, dar nu se mai găsește în zilele noastre. Un cor în surdină, care venea de sus sau din apartamentul de alături, pătrundea prin plafon și covoare. Filip Filipovici sună. Zina a apărut. Zinocica, ce se mai întâmplă? Țin o altă adunare generală, Filip Filipovici. Iar? Exclamă Filip Filipovici uluit. De data asta, chiar că s-a terminat cu casa Calabuhov. Să pleci, dar unde? E previzibil ce urmează. Pentru început, cântece în fiecare seară. Apoi apa care îngheață la toaletă, cazanul de la încălzirea centrală explodează și așa mai departe. Trage obloanele casa Calabuhov. Vă faceți prea mult sânge rău, Filip Filipovici, surse Zina, care aducea un teanc de farfurii. Cum să nu-ți faci sânge rău când te gândești la ce a fost casa asta? Vedeți totul în negru, Filip Filipovici, obiectă mușcatul. Multe lucruri s-au schimbat. Mă știți, stimabile, nu-i așa? Sunt omul faptelor, omul experienței, sunt dușmanul oricărei ipoteze nefondate. Asta e bine știut, nu numai în Rusia, ci și în întreaga Europa. Dacă afirm un lucru, înseamnă că are la bază un fapt precis din care trag o concluzie. Și iată acest fapt, mantalele și galoșii din casa noastră. Galoșii, stupid, fericirea nu stă în galoși, își spuse câinele, dar e cu adevărat o ființă excepțională. Să luăm problema galoșilor, de exemplu. Locuiesc în acest imobil din 1905 și în tot acest răstimp, până în martie 1917, nu-i niciun caz, subliniez cu roșu, nici un singur caz când să fi dispărut din holul de la intrare, chiar când ușa nu se încuia, fie și o singură pereche de galoși. Și ține cont că sunt 12 apartamente și eu primesc bolnavi. Într-o bună zi, în martie 1917, au dispărut toți galoșii. 2 perechi mi aparțineau, 3 bastoane, o haină, samovarul portarului. De atunci nu mai există galoși la intrare. Și n-am spus nimic de încălzirea centrală, ce să mai vorbesc, se înțelege de la sine. Din moment ce e revoluție socială, încălzirea e inutilă. Dar pun întrebarea,
De ce din momentul când a început această poveste, toată lumea a început să târâie cizme și galoși plini de noroi pe scările de marmură? De ce trebuie să ținem galoșii sub cheie și să fiți păziți de un soldat ca să nu-i fure? De ce au luat covorul de pe scară? A interzis cumva Karl Marx covoarele de pe scară? A scris undeva Karl Marx că intrarea casei Kalabuhov dinspre strada Precistienca trebuie condamnată pentru a obliga oamenii să ocolească prin curticică? La ce folosește asta? De ce un proletar trebuie să murdărească marmura în loc să-și lase galoșii jos la intrare? De fapt, Filip Filipovici, el nu a scris, încerca să scape mușcatul. Dumneavoastră ați spus-o? Tună Filip Filipovici răsturnând un pahar cu vin. Sunt împotriva lichiorului după masă, moleșește și este neindicat pentru ficat. În orice caz, proletarii au acum galoși. Pe ei mei, cei care au dispărut în primăvara lui 1917, căci în sfârșit se pune întrebarea, cine i-a șterpelit? Eu? Imposibil. Burchezul Sablin? Filip Filipovici ridică un deget către tavan. E Caragios, fabricantul de zahăr Polozov? Filip Filipovici făcu un gest către un personaj imaginar. În niciun caz. Ei da, dar ar putea măcar să-i scoată pe scară. Filip Filipovici început să devină stacojiu. Și de ce naiba au desfințat florile care împodobeau palierele? De ce curentul care în 20 de ani nu s-a întrerupt decât de 2 ori, acum se oprește regulat odată pe lună? Doctore Bormental, statistica e un lucru teribil. Dumneavoastră care sunteți la curent cu ultimele mele cercetări, o știți mai bine ca oricine. Totul se duce de râpă, Filip Filipovici. Nu, spuse foarte sigur Filip Filipovici, nu. Dumneavoastră trebuie să fiți primul, dragul meu Ivan Arnoldovici, care să evite acest cuvânt. E un miraj, o iluzie, o ficțiune. Filip Filipovici, depărtându-și la maximum degetele scurte, lăsă pe fața de masă 2 umbre semănând cu 2 broaște țestoase. Cine duce totul de râpă? O bătrânică cu o baghetă? O vrăjitoare care sparge toate geamurile, stinge toate lămpile? Nu există așa ceva. Ce înțelegi de fapt când spui așa ceva? Dezlănțuit, Filip Filipovici se adresă nefericitului rățoi de mucava care spânzura cu capul în jos lângă bufet și își răspunse singur. Iată ce este. Dacă în fiecare zi, în loc să operez, organizez repetiții corale în propriul apartament, pentru mine totul se va duce de râpă. Dacă la toaletă, iertați-mi expresia, mă piș pe lângă pisoar, și dacă Zina și Daria Petrovna fac tot așa, și toaleta va începe să se ruineze. Ceea ce vrea să spună că ruina nu e în toaletă, ci în capetele oamenilor. Și mă prăpădesc de râs când acești mârlani strigă, stăviliți ruina economică! Vă jur, râd. Ar trebui să înceapă prin a se da cu capul de pereți până când se vor vindeca de toate iluziile alea. Și după asta n-ar avea decât să-și suflece mânecile și să se pună pe lucru. Și ruina ar înceta de la sine. Nu poți în același timp să cureți șinele de tramvai și să te preocupi de soarta câtorva netrebnici de spanioli. Nimeni nu poate asta, doctore, și cu atât mai mult niște oameni care, în ceea ce privește dezvoltarea, sunt cel puțin cu 200 de ani în urma europenilor. Oameni care sunt incapabili să se încheie singuri la pantaloni. Filip Filipovici își ieșise din fire, avea nările dilatate, fața congestionată, exaltat de o cină copioasă, tuna ca un profet antic și fața lui împrăștia sclipiri de argint. Cuvintele lui se repercutară în mintea câinelui somnolent ca un surd uruit subteran. Apărea când imaginea ochilor stupizi și galbeni ai buvniței, când fața respingătoare a bucătarului cu boneta lui jegoasă, când mustața mândră a lui Filip Filipovici în lumina vie a abajurului. Apoi trecu scârțâind o sanie care dispăru fulgerător, în timp ce în stomacul câinelui, scăldate în sucuri, se digerau ultimele rămășițe de friptură. Va face rețetă în reuniunile publice, gândi într-o doară câinele. E un tip antâia. Nu se descurcă prea rău. Atenție, poliția! Filip Filipovici urla. Vreau un polițist și nimic altceva, cu sau fără chipiu roșu. Un polițist de fiecare, ca să modereze avântul vocal al cetățenilor noștri. Spuneți că totul se duce de râpă. Și eu, doctore, vă spun că nu se schimbă nimic în această casă și în nicio alta, atâta timp cât nu îi vor potoli pe cântăreții ăștia. Când vor termina cu concertele lor, totul se va ameliora de la sine. Țineți cuvântări contrarevoluționare, Filip Filipovici, glumi cel mușcat. Să dea Domnul ca nimeni să nu vă audă. Niciun pericol, replica aprig Filip Filipovici. Nici o contrarevoluție. Apropo, iată încă un cuvânt pe care nu-l suport. N-ai habar de ce se ascunde de desubt și de-aia vă și spun, nu-i nicio contrarevoluție în cuvintele mele, ci numai bun simț și experiență de viață.
Odată cu aceste cuvinte, Filip Filipovici își scoase șervetul scrobit de la gât, îl rulă și îl puse alături de un pahar de vin pe jumătate plin. Numai decât cel mușcat se ridică și își exprimă recunoștința printr-un mersi. O clipă, doctore, îl opri Filip Filipovici, scoțând din buzunarul pantalonului un portofel. Ridică din sprâncene și numără câteva bancnote pe care le întinse celui mușcat. Vă datorez 40 de ruble pentru ziua de azi, Ivan Arnoldovici, vă rog. Victima câinelui mulțumi politicos și strecură roșind bani în buzunarul hainei. N-aveți nevoie de mine în seara asta, Filip Filipovici? Nu, vă mulțumesc, stimabile. Nu avem nimic de făcut mâine. În primul rând, iepurele este mort și în al doilea rând, astă seară se dă Aida la Balșoi. E vreme îndelungată de când n-am mai auzit-o. Îmi place mult. Vă amintiți duetul? De unde mai găsiți timp, Filip Filipovici? Întrebă respectuos doctorul. Cel ce nu se înghesuie găsește întotdeauna timp pentru orice, explică sentențios maestrul. Evident, dacă m-aș duce pe la toate întrunirile și aș cânta ca o privighertoare cât îi ziua de lungă în loc să-mi văd de meseria mea, n-aș ajunge niciodată nicăieri. Filip Filipovici cotrobăi în buzunarul hainei și în mâna lui ceasul muzical îngână câteva note celeste. Ora 8, voi mai prinde al doilea act. Iubesc diviziunea muncii. La Balșoi se cântă, eu operez, e bine așa. Nimic nu se duce de râpă. Acum, Ivan Arnoldovici, urmăriți-mă atent. Imediat ce aveți un mort utilizabil, puneți-i organele într-o soluție fiziologică și direct aici, da? Nu vă impacientați, Filip Filipovici, anatomopatologii mi l-au promis. În regulă. În așteptare. Să mergem să-l punem sub observație pe cerșetorul neurastenic, să încercăm să-l potolim. Coastele îi se vor vindeca, sper. Își face griji pentru mine, gândea câinele. Admirabil om. Știu cine e. E vrăjitorul, magicianul din fabulele câinilor. Nu-i posibil ca toate astea să fie un vis. Și dacă ar fi un vis? Câinele tresări în somn. Și dacă m-aș trezi și numai decât nimic? Nici abajur de mătase, nici căldură, nici burtă plină, ci iarăși portalul, frigul amintit, asfaltul înghețat, oamenii răi, foamea. Doamne, ce îngrozitor! Dar nimic din toate astea nu se întâmplară. Portalul dispăru ca un vis rău și nu mai reveni. În mod evident, nimic nu amenința să se ducă de râpă. De 2 ori pe zi, armonica cenușie de pe pervazul ferestrei se umfla de o căldură blândă pe care o difuza apoi în tot apartamentul. Era clar că Gogoloi câștigase lozul cel mare al unei loterii canine. Cel puțin de 2 ori pe zi, ochii se umpleau de lacrimi de recunoștință pentru înțeleptul de la Precistienca. Și toate oglinzile salonului, ale sălii de așteptare și ale tuturor dulapurilor reflectau chipul unui câine falnic și vânjos. Cât sunt de chipeși! Poate că sunt un prinț incognito, își spuse admirând în profunzimile oglinzilor imaginea unui câine cu blană cafenie și chip satisfăcut. Se prea poate ca bunica să fi păcătuit cu un Terranova. E adevărat, am o pată albă pe mutră. De unde mi se trage oare? Filip Filipovici e un om rafinat? N-ar fi pripășit primul bastard întâlnit. În interval de o săptămână, câinele înghiți tot atâta mâncare cât în ultima lună și jumătate petrecută pe străzi. Și asta numai din punct de vedere al cantității, cât despre calitatea hranei de la Filip Filipovici, nici nu-i nevoie să mai vorbim. Chiar dacă trecem peste faptul că Daria Petrovna cumpăra în fiecare zi de la piața Smolenskaya resturi de la măcelărie în valoare de 18 copeici, este suficient să amintim mesele de seară din sufragerie, la care asista și câinele, în ciuda protestelor elegantei Zina. În timpul acestor festine s-a consacrat definitiv divinitatea lui Filip Filipovici. Câinele se ridica pe labele de dinapoi și îl mușca ușor de haină. Învățase să recunoască soneria, 2 semnale scurte și puternice, semnalul patronului, și alerga lătrând să-l întâmpine la intrare. Stăpânul apărea înfofolit în șuba lui de vulpe argintie, în care scânteiau încă milioane de paiete de zăpadă, mirosind plăcut a mandarine, a trabuc, parfum, lămâie, benzină, apă de colonie, așternut, și vocea lui răsuna în toată casa ca trâmbița unui comandant. De ce ai sfârtecat, buvnița bestie? Ce te-a făcut?" Ei, cu tine vorbesc. Și de ce l-ai spart pe profesorul Meșnicov?" Ar trebui să-l biciuiți măcar o dată, Filip Filipovici," spuse Zina indignată. Altfel va deveni de nesuportat. Priviți ce s-a ales din galoșii dumneavoastră." Nimeni nu va fi biciuit," se enervă Filip Filipovici. Să ți intre bine în cap o dată pentru totdeauna. Asupra omului, ca și asupra animalului, nu poți acționa decât prin persoasiune. Am mâncat carne azi?" Dumnezeule, a golit toată casa. Ce întrebare, Filip Filipovici? Mă mir că n-a crăpat încă." Lasă-l să mănânce pe săturate. Ce ți-a făcut buvnița, banditule?"
Au, scânci câinele servil culcându-se pe burtă cu labele îndepărtate. Apoi, în ciuda protestelor sale, fu înhățat de ceafă și târât prin tot vestibulul până la cabinetul doctorului. Se văicărea, își dezvelea colții, se agăța de covor, se așeza în fund ca la circ. Bufnița sfâșiată zăcea pe covor în mijlocul camerei. Prin pântecul ei sfârtecat se iveau bucăți de tifon roșu mirosind a naftalină. Pe masă se aflau cioburile unui bust. Special n-am curățat, ca să puteți admira spectacolul, proclamă Zina indignată. A sărit pe masă canalia și clac, i-a apucat coada. Când mi-am revenit în fire, o și sfârtecase. Vârâți-l cu nasul acolo ca să priceapă. Și-au început urletele. Au târât câinele, care părea lipit de covor, până la buvniță și i-au vârât botul în rămășițe. Câinele izbucni în lacrime amare și gândi, bate-mă, dar nu m-a alungat din apartament. Trebuie să trimitem buvnița la împăiat chiar azi. Și tu, Zina, ia 8 ruble și 16 copeici pentru tramvai și du-te la Muri să-i cumperi o zgardă bună și un lanț. A doua zi i-au pus câinelui o zgardă mare strălucitoare. Când se văzu prima oară în oglindă, se înspăimântă și cu coada între picioare se duse în camera de baie, căutând un mijloc să se descotorosească de zgardă, dar curând își dădu seama că era un prost. Zina îl scoase la plimbare în lesă pe ulița Obuhov. Câinele mergea ca un deținut, tremurând de rușine. Dar ajungând la biserica lui Isus pe Precistienca, înțelese importanța unei zgarde în viață. Furia și invidia se citeau în ochii tuturor câinilor pe care îi întâlniră și în apropierea străzii Miordvui, o corcitură costelivă cu coada tăiată lătră după el. Slugoi și lepădătură de lux! Când au traversat liniile de tramvai, milițianul privi zgarda cu respect și satisfacție, iar la întoarcere se produse un eveniment de-a dreptul extraordinar. Feodor, portarul, deschise ușa principală pentru a lăsa să intre pe Gogoloi și îi spuse Zinei: ea privește la cerșetorul ăsta pe care l-a cules de pe drumuri Filip Filipovici. E gras ca un călugăr. Nu-i de mirare, mănâncă cât 4, explică frumoasa Zina îmbujorată de frig. O zgardă e ca un act, observă cu subtilitate câinele, și legănându-și fundul ajunse la frumosul etaj ca un senior. După ce recunoscu meritele unei zgarde, câinele a făcut prima lui vizită în principalul sector al paradisului, la care accesul îi fusese categoric interzis până atunci. Împărăția Dariei Petrovna bucătăreasa. Apartamentul întreg nu făcea nici cât o bucățică din împărăția Dariei. În fiecare zi, în mașina de gătit, înnegrită în partea de jos și acoperită cu plăci de faianță în partea superioară, flăcările creșteau vijelioase, cuptorul dogorea. În mijlocul unui vârtej purpuriu, lucind de grăsime, chipul Dariei Petrovna reflecta eternul chin al focului. În coafura ei aranjată după ultima modă, acoperind urechile și înălțându-se la ceafă într-un conci de șuvițe luminoase, scânteiau 22 de ștrasuri. Pe pereți atârnau vase aurite și întreaga bucătărie pleznea de mirosuri, bolborosea și sfârâia anualele acoperite. Șterge-o, țipă Daria Petrovna. Afară, șnapanule, vagabondule, nu ți-a ajuns cât ai halit? Așteaptă nițelul și o să vezi tu. Ce-i asta? De ce latră așa? Câinele clipea din ochi prietenos. Eu, șnapan? Nu mi-ați remarcat zgarda? Gogoloi era hărăzit să înmoaie inimile oamenilor. 2 zile mai târziu se și acioase alături de găleata cu cărbuni și o privea pe Daria Petrovna trebăluind. Cu un cuțit cu lamă îngustă și tăioasă tăia capul și picioarele bietelor găinușe fără apărare, apoi, gâde necruțător, scotea carnea de pe oase, golea păsările și le împingea pe unele pe tocător. Gogoloi se înverșună pe un cap de găină. Daria Petrovna scoase dintr-un blid cu lapte bucățelele de pâine puse la înmuiat, le puse pe masă, unde le amestecă cu terci de carne, presără sare pe deasupra, stropi totul cu smântână și începu să prepare crochetele. Cuptorul huruia pârjolitor, în tigaie untura încinsă sărea și sfârâia. Ușa cuptorului se deschise brusc. Din fundul iadului izbucneau flăcări îngrozitoare. Seara gâtlejul de foc se stinse și pe fereastra bucătăriei, pe lângă perdeluța albă, intră densă și gravă noaptea Precistiencăi, luminată de o stea solitară. În bucătărie pardoseala era umedă, vasele străluceau tainic, pe masă aștepta o cască de pompier. Gogoloi se întinse pe cuptorul călduț ca un leu de piatră pe soclu și, ciulind curios o ureche, privea către bărbatul tulburat cu mustață neagră și o lată centură de piele care o săruta pe Daria Petrovna după ușa întredeschisă a camerei pe care o împărțea cu Zina. Chipul Dariei ardea în chinurile pasiunii, cu excepția nasului acoperit de o pudră lividă. Ești dracu gol, murmură în penumbră Daria Petrovna. Încetează, Zina trebuie să vină. Dar ce-ți veni, ai întinerit și tu?
Nu-i greu, răspunse răgușit mustăciosul care se stăpânea cu greutate. Focoasă cum ești? Seara, steaua de la Precistienca era acoperită de nuanțe posomorâte și dacă nu se juca Aida la Balșoi sau dacă nu se ținea o reuniune a Societății de Chirurgie din URSS, zeul se retrăgea în biroul său și se instala într-un fotoliu adânc. Luminile din plafon erau stinse. O singură lampă verde strălucea pe masă. În penumbră, Gogoloi stătea întins pe covor și urmărea cu sufletul la gură lucrurile nemaipomenite care se petreceau. Recipientele de sticlă conțineau creiere umane, ce pluteau într-un lichid tulbure cu miros acru și respingător. Brațele zeului, goale până la cot, erau acoperite la extremități cu mânuși de cauciuc roșu, iar degetele lui groase și agile mișunau printre circumvolunțiuni. Uneori zeul se înarma cu un cuțitaș strălucitor și decupa precaut o bucată din creierul gălbui și elastic. Spre malurile Nilului albastru fretona zeul cu jumătate de glas, mușcându-și buzele la amintirea bijuteriilor de la Balșoi. Era ora când țevile încălzeau la maximum. Căldura plăcută pe care o degajau se ridica spre tavan și de acolo se răspândea în toată încăperea. În blana câinelui se trezea și ultimul purice care nu fusese încă eliminat de Filip Filipovici. Zina e la cinema, gândea câinele. Vom cina când se întoarce. Azi trebuie să avem cotlet de vacă. 4. Încă din dimineața acelei zile neobișnuite, Gogoloi a fost cuprins de o presimțire. Începu pe neașteptate să schelălăie ușor și înghiți micul dejun, o jumătate de ceașcă de fiertură de ovăz și un os de berbec rămas din ajun, fără nicio poftă. Se plimbă prin sala de așteptare cu un aer plictisit și făcu temenele în fața propriei imagini din oglindă. Apoi, după ce Zina l-a luat cu ea pe bulevard, ziua s-a desfășurat normal. În acea zi nu au fost vizite, pentru că, după cum se știe, profesorul nu primea marțea. Zeul era în biroul lui, având în față câteva volume groase. Așteptau masa. Câinele se învioră puțin la ideea că al doilea fel era curcă, cum se asigurase la bucătărie. Trecând prin culoar, auzi soneria neplăcută și neașteptată a telefonului în biroul lui Filip Filipovici. Acesta ridică receptorul, ascultă câteva clipe și deodată se însufleți. Foarte bine, adu-l imediat, imediat! Începu să se agite. Sună și îi ordonă Zinei să servească cina fără întârziere. La masă, la masă! Un zgomot asurzitor de farfurii se auzi numai decât în sufragerie. Zina a început să alerge în toate părțile. În bucătărie, Daria Petrovna bombăni că cina nu era încă pregătită. Câinele simți că îl cuprinde iar neliniștea. Nu-mi place harababura din apartament, își spuse. Abia formulă acest gând că harababura luă un aspect și mai dezagreabil. Și în primul rând, din cauza apariției fostului mușcat, doctorul Bormental. Adusese cu el o valiză care mirosea urât și, fără să-și mai scoată paltonul, se grăbi cu ea către sala de tratament. Filip Filipovici abandonă ceașca de cafea tocmai începută, lucru ce nu se mai întâmplase, și alergă în întâmpinarea lui Bormental, ceea ce era tot atât de neobișnuit. Când a murit?" strigă el. Acum 3 ore," răspunse Bormental, cu căciula plină de zăpadă uitată pe cap, și începu să desfacă valiza. Cine a murit?" se întrebă câinele încruntat și bănuitor, începând să se frece de picioarele profesorului. Nu suport oamenii care se agită." Pleacă de acolo, hai repede!" Filip Filipovici striga în toate direcțiile, făcea să răsune toate soneriile, cel puțin așa îi se păru câinelui. Zina, spune-i Dariei Petrovna să noteze toate comunicările telefonice. Nu primesc pe nimeni. Am nevoie de tine. Doctore Bormental, vă rog mai repede, mai repede." Nu-mi place deloc asta, chiar deloc." Câinele se posomorâ și, ofensat, porni să cutreiere prin apartament, în timp ce toată agitația se concentra în sala de tratament. Zina a apărut pe neașteptate, îmbrăcată într-o bluză ce semăna cu un lințoliu, și începu să alerge din sala de tratament în bucătărie și invers. Ce-ar fi să mă duc să mănânc? N-au decât să se descurce, gândi câinele, dar o surpriză teribilă l-aștepta. Nu-i da nimic lui Gogoloi, ordonă o voce care venea din sala de tratament. Dar cum să-l supraveghez? Încuiel. Și l-au încuiat în camera de baie. Brutele, gândi Gogoloi așezat în penumbra camerei de baie, pur și simplu e o prostie. Și petrecu acolo un sfert de oră într-o stare de spirit ciudată, ezitând între furie și tristețe. Totul îi se păru cenușiu, confuz. Foarte bine, mâine veți vedea cum vor arăta galoșii dumneavoastră, preastimabile Filip Filipovici. V-ați cumpărat deja 2 perechi, nu-i nimic, o veți cumpăra și pe a 3-a, ca să vă învățați minte să mai închideți câinii. Dar deodată o amintire îi veni în minte, un fragment din prima sa copilărie, o curte imensă, însorită, aproape de bariera Preobrajenski. Soarele reflectat în geamuri, bucăți de cărămidă, câini vagabondând în libertate. Nu, de dragul niciunei libertăți nu voi pleca de aici. De ce să mint? Gândi câinele amușinând în jur. M-am obișnuit aici.
Sunt câinele unui senior, o creatură inteligentă. Am avut norocul să cunosc adevărata viață. De altfel, ce înseamnă aia libertate? Un fum, un miraj, o ficțiune, un delir al democraților ăștia nefaști. Apoi, penumbra camerei de baie se făcut deodată înspăimântătoare și el se zvârli cu labele pe ușă și începu să zgârie și să geamă. Urletele lui se împrăștiară în tot apartamentul, ca într-un butoi. Voi face iarăși bucățele bufnița, gândi plin de o mânie neputincioasă. Apoi puterile îl părăsiră și se culcă, dar se culcă deodată cu blana zbârlită. I se păruse că zărește în coadă îngrozitorii ochi ai unui lup. Spaima lui atinse paroxismul când ușa se deschise. Câinele ieși fornăind și încercă morocănos să se îndrepte spre bucătărie, dar Zina îl prinse de zgardă și îl conduse cu mâna sigură către sala de tratament. Ce mai fi și asta?" se întrebă el bănuitor. Coastele mi s-au vindecat, nu mai înțeleg nimic." Astfel fu târât până în sala de tratament. Violența iluminării îl frapă numai decât. Globul alb din tavană arunca o lumină care țărănea ochii. În mijlocul acestui vârtej de alb, marele preot fredona printre dinți ceva despre malurile sfinte ale Nilului. Numai un vag miros îți permitea să le recunoști întrânsul pe Filip Filipovici. Părul lui cenușiu tuns scurt era acoperit de o bonetă albă care evoca mitra unui patriarh. Zeul era complet îmbrăcat în alb, cu excepția unei mici bavete de cauciuc înnodată la spate. În mâini purta mânuși negre. Cel mușcat avea și el o bonetă albă. Masa cea mare, lungită la maximum, era flancată de o măsuță pătrată, înălțată pe un picior sclipitor. În clipa asta, câinele zămisli o ură aparte pentru cel mușcat. Ochii lui mai degrabă îl înspăimântară. De obicei sinceri și îndrăzneți, aminteau acum privirile unui câine. Erau neliniștiți, sălbatici și în adâncul lor plutea ceva rău, funest, ca să nu mai spunem de-a dreptul criminal. Zgarda, Zina, șopti Filip Filipovici, dar să nu-l sperii. Ochii Zinei se umplură pe dată de neîncredere, ca și cei ai lui Bormental. Ea se apropie de câine și îl mângâie cu vădită ipocrizie. Câinele o urmări cu tristețe și dispreț. Ei, 3-1. Mă veți avea dacă o doriți atât, dar ar trebui să vă fie rușine. Măcar de a ști ce vreți să-mi faceți. Zina desfăcu zgarda, câinele clătină capul și se scutură. Cel mușcat se apropie, urmat de un miros greu ce te îngrățoșa. Puh, ce porcărie! Dar de ce teama asta, bătăile astea de inimă? Gândi câinele dând înapoi din fața celui mușcat. Mai repede, doctore, spuse cu îngrijorare Filip Filipovici. Un miros tare și foarte dulceag plutea în încăpere. Fără a scăpa din ochi câinele, cel mușcat întinse deodată mâna pe care o ținuse până atunci ascunsă la spate și astupă nasul lui gugolui cu un tampon de vată umedă. Câinele îngheță de surpriză și capul început să-i se învârtă, dar reuși încă să se azvârle înapoi. Cel mușcat sări după el și acoperi complet botul cu tamponul. Gogoloi simți cum respirația îl părăsește, dar reuși să se mai desprindă odată. Canalie, gândi el preț de o secundă. De ce asta? Și fu din nou prins. Văzut odată apărând în mijlocul camerei, un lac cu bărci pline de o lume voioasă și de surprinzători câini roz. Picioarele, parcă lipsite de oase, îi se înmuiară. Pe masă! Vocea încântată a lui Filip Filipovici mormăia cuvinte care soseau de niciunde și care explodau în jeturi oranj. Teama dispăruse, înlocuită de bucurie. Preț de 1 sau 2 secunde, câinele simți cum se scufundă. Îl iubi pe cel mușcat. Apoi lumea întreagă se răsturnă. Mai simți încă o mână rece, dar plăcut pe pântec și în sfârșit nu mai simți nimic. Câinele era întins pe îngusta masă de operație și capul lui inert se legăna pe perna acoperită de o pânză cerată. Avea pântecele ras și mașina mânuită de doctorul Bormental ataca acum părul de pe cap, cu palmele prinse pe marginea mesei, cu ochii tot atât de sclipitori ca și rama de aur a ochelarilor săi. Filip Filipovici urmărea operația și comenta cu voce emoționată. Ivan Arnoldovici, momentul cel mai delicat va fi atunci când voi ajunge la șaua turcească. Va trebui să-mi dați numai decât hipofiza și să începeți să recoaseți. Dacă se declanșează o hemoragie, ne vom fi pierdut dintr-un foc și vremea și câinele. De altfel n-avem de ales. Filip Filipovici tăcu o clipă, apoi aruncă o privire vag ironică spre ochiul pe jumătate închis al câinelui. Și totuși, știți, mă îngrijorează. Cele din urmă mă obișnuisem cu el. Acestea spuse, își ridică mâinile ca pentru a binecuvânta penibila isprava bietului câine. Nici cel mai mic fir de praf nu trebuia să-i atingă mânușile. De sub părul ras apăru pielea albă. Bormental lăsă mașina de tuns și luă un brici.
Săpuni capul rămas fără apărare și începu să-și desăvârșească opera. Pielea scrâșnea sub lamă și aici și colo țâșnea câte un pic de sânge. Terminându-și treaba, curăță cu ajutorul unui tampon de vată îmbibat în benzină capul, apoi pântecul ras al câinelui, gâfâind spuse în sfârșit: "Gata." Zina deschise robinetul lavaboului și Bormental alergă să se spele pe mâini. Apoi Zina îi le șterse cu puțin spirit. "Pot pleca, Filip Filipovici?" întrebă ea aruncând o privire îngrijorată spre capul ras al câinelui. "Poți." Zina dispăru. Bormental continua să se agite. Înfășură capul câinelui cu bucățele de tifon și puteai vedea pe pernă spectacolul insolit al unui craniu chel de câine amestecat cu o ciudată mutră bărboasă. Marele preot ieși din împietrire. Se sculă, privi capul câinelui și spuse: "Doamne ajută." Bisturiul. Bormental alese din instrumentele sclipitoare îngrămădite pe masă un cuțit cu lama bombată la mijloc și îl întinse pontifului. Apoi își trase și el mânușile de cauciuc negre. "Doarme?" întrebă Filip Filipovici. "Doarme de-a binele." Filip Filipovici strânse din dinți. Ochii începură să-i sclipească pătrunzător, în timp ce bisturiul trasa pe pântecul lui Gogoloi o linie lungă și clară. Pielea ceda numai decât și sângele țâșni din toate părțile. Bormental se grăbi să aplice pe rană comprese de tifon, apoi îi strânse marginile cu ajutorul unei pense, care semănau cu cleștișorii de zahăr. Sângele se opri. Broboanele de sudoare perlau fruntea lui Bormental. Filip Filipovici tăie din nou pielea și cei doi începură să răscolească prin corpul lui Gogoloi cu cârlige, foarfeci, clame. Extirpară țesuturi roze și gălbui care picurau o rouă sângerie. Filip Filipovici, care răscolea de zor cu bisturiul în trupul câinelui, strigă deodată: "Foarfeca!" Un instrument strălucitor apăru ca prin magie în mâinile celui mușcat. Filip Filipovici răscolea în profunzime și cu câteva mișcări agile trase afară glandele genitale ale câinelui împreună cu câteva bucăți de carne. Luarcă de sudoare, Bormental se avântă spre un bol de apă de unde scoase alte glande genitale umede și flașce. În mâinile profesorului și ale asistentului său scânteiau mici filamente umede. Acele curbe clinchetiră lovindu-se de pense și noile glande luară locul celor de dinainte. Marele preot își îndreptă statura, acoperi rana cu o compresă de tifon și ordonă: "Coaseți imediat pielea, doctore." Întoarse capul către pendula albă agățată în perete. "S-au făcut 14 minute," mormăi printre dinți Bormental, înfigând un ac curb în pielea flască. Cei doi începură să se frământe de parcă poliția ar fi fost pe urmele lor. Bisturiul îi apăru de la sine în mâini. Chipul profesorului deveni de nerecunoscut. Un rânjet îi dezvelea dinții de aur și de porțelan. Cu un gest rapid, trasă pe fruntea lui Gogoloi o coroană roșie. Pielea rasă fu luată ca un scalp, dezvelind osul. Filip Filipovici strigă: "Trepanație!" Bormental îi întinse un fel de sfredel scânteitor. Mușcându-și buzele, profesorul începu să foreze pe toată circumferința craniului lui Gogoloi, la distanță de 1 centimetru, mici găuri. Nu-i trebuia mai mult de 5 secunde pentru fiecare. Apoi luă un fierăstrău cu o înfățișare stranie, introduse vârful lamei în prima gaură și începu să lucreze, parcă ar fi traforat o casetă de bijuterii. Osul scrâșnea și vibra ușor. 3 minute mai târziu putu să ridice calota craniană a câinelui. Cupola creierului apăru apoi dezgolită, o masă cenușie presărată cu vine albăstrui și pete roșcate. Filip Filipovici apropie foarfeca de învelișul dur și începu să-l taie. La un moment dat, țâșni o arteziană de sânge care puțin lipsi să intre în ochii profesorului și îi stropi în schimb calota albă. Bormental se zvârli ca un tigru cu o pensă în mână, strânse, pensă și reuși să oprească jetul. Era plin de sudoare și chipul îi era marmorat în roșu. Ochii îi treceau neîncetat de la mâinile profesorului la tava încărcată cu instrumente. În ce-l privește pe Filip Filipovici, expresia lui era absolut îngrozitoare. Fornăia pe nas și printre buzele răsfrânte, dinții îi se vedeau până la gingii. Continuă să smulgă învelișul și pătrunse mai departe, dezgolind emisferele cerebrale. În clipa asta, Bormental livid puse mâna pe pieptul lui Gogoloi și spuse cu o voce răgușită: "Pulsul încetinește rapid." Filip Filipovici îi aruncă o privire fioroasă, emise un grohăit inarticulat și începu să mânuiască foarfeca și mai îndârjit. Bormental sparse o fiolă, umplu cu conținutul ei o seringă și îl înțepă cu dibăcie pe Gogoloi în regiunea inimii. "Ajung la șaua turcească," țipă Filip Filipovici. Mânușile lunecoase și însângerate scoaseră din cutia craniană creierul cenușiu și gălbui al câinelui. Aruncă o scurtă privire spre moaca lui Gogoloi și Bormental se grăbi să spargă o a doua fiolă plină cu un lichid galben pe care îl trase printr-o seringă lungă.
În inimă? Întrebă el timid. Ce întrebare? Țipă furios profesorul. Oricum a murit de 10 ori, înțepați-l. Avea înfățișarea unui brigand fanatic. Doctorul înfipse delicat acul în inima câinelui. Trăiește încă, supraviețuiește cu greu. Nu-i momentul să discutăm dacă trăiește sau nu, șuieră Filip Filipovici. Am găsit șaua. Dacă moare, va muri oricum. Ah, drace! Spre sfintele maluri, dați-mi hipofiza. Bormental îi întinse un flacon plin cu lichid, în care un soi de tampon alb atârna la capătul unui fir. Cu o mână, într-adevăr fără egal în toată lumea. Ce om, gândi tulburat Bormental. Profesorul luă tamponul în timp ce cu cealaltă în care strângea foarfeca căuta în mijlocul emisferelor lărgite un mic tampon asemănător. Îl azvârli într-o farfurie pe cel al lui Gogoloi și îl introduse în locul lui pe cel nou. Degetele sale scurte, devenite prin miracol fine și agile, trebăluiră ca să-l fixeze cu ajutorul unui fir chihlimbariu. Odată terminată operația, scoase din craniu depărtătoarele, pensa, puse la loc creierul în cutia craniană, se dădu înapoi și întrebă pe tonul cel mai calm. E mort, nu-i așa? Pulsul e abia perceptibil, răspunse Bormental. Faceți în continuare adrenalină. Profesorul acoperi emisferele cu învelișul lor, puse la loc calota craniană, așeză scalpul deasupra și țipă. Coasă-ți la loc. Bormental cusu capul în 5 minute, nu fără a rupe 3 ace. Pe pernă, plină de sânge, se desprindea acum figura stinsă și fără viață a lui Gogoloi, cu craniul încoronat de o rană circulară. Filip Filipovici își scoase o mănușă, se destinse în întregime, într-un nor de talc și sudoare, și o smulse pe cealaltă, azvârlind-o pe jos, apoi apăsă pe un buton. Zina apăru în prag, își întoarse numai decât capul, ca să nu-l zărească pe Gogoloi însângerat. Pontiful își scoase cu mâinile pline de talc calota însângerată și îi comandă. Dăm numai decât o țigară, Zina, și preparăm baia și lenjerie curată. Cu bărbia sprijinită pe marginea mesei, Filip Filipovici ridică cu 2 degete pleoapa dreaptă a câinelui, privi ochiul muribund și zise: Drace, încă n-a crăpat, dar oricum ar fi, nu mai are mult. Păcat de câine. Doctore Bormental, era prietenos, dar viclean. 5. Un caiet subțire, format obișnuit, scris de mâna lui Bormental. Primele 2 pagini sunt deosebit de îngrijite, scrisul clar și strâns. Apoi scritura devine mai lăbărțată și nervoasă, cu numeroase pete de cerneală. 22 decembrie 1924, luni. Câine de laborator în vârstă de aproximativ 2 ani, sex masculin, rasă bastard, nume Gogoloi, păr ras, vâlvoi, negru cu pete roșii, coada castanie, coasta stângă, urmele unei arsuri cicatrizate. Hrana înainte de întâlnirea cu profesorul, rea. După o săptămână, stare satisfăcătoare. Greutatea 8 kg. Semn de exclamare. Inimă, plămân, stomac, temperatură. 23 decembrie. La 8:05 seara a fost efectuată pentru prima oară în Europa o operație după metoda profesorului Preobrajenski. Ablația sub anestezie a testiculelor lui Gogoloi înlocuite cu testicule umane cu organe anexe și canale seminale prelevate de la un om de 28 de ani, mort de 4 ore 4 minute și conservate într-o soluție fiziologică sterilă după metoda profesorului Preobrajenski. Imediat după, trepanația calotei și ablația hipofizei, înlocuită cu cea a individului menționat. Observații. Experiența lui Preobrajenski cu transplantul combinat al hipofizei și al testiculelor are ca scop să elucideze problema grefei de hipofiză și pe termen mai lung a influenței asupra întineririi organismului uman. Operația a fost efectuată de profesorul F.F. Preobrajenski, asistent doctorul I.A. Bormental. În noaptea de după operație, repetate căderi ale pulsului, periculozitate maximă, nu era exclus să sucombe. Doze foarte puternice de camfor după metoda Preobrajenski. 24 decembrie. Dimineața, ameliorare. Ritmul respirației se dublează. Temperatura 42. Injecții subcutanate, camfor și cofeină. 25 decembrie. O nouă înrăutățire. Pulsul abia perceptibil, extremitățile se răcesc, pupilele nu mai reacționează. Adrenalină în inimă. Camfor după metoda Preobrajenski. Soluție fiziologică intravenoasă. 26 decembrie. Ușoară ameliorare, pulsul 180, respirație 92, temperatură 41, camfor, alimentație rectală. 27 decembrie, puls 152, respirație 50, temperatură 39,8, pupilele reacționează, camfor subcutanat.
28 decembrie. Ameliorare însemnată. La amiază, brusc, transpirație abundentă. Plăgile operatorii. Nicio complicație. Pansamente. Redeșteptarea poftei de mâncare. Alimentație lichidă. 29 decembrie. Cădere bruscă a părului de pe frunte și de pe părțile laterale ale trupului. Chemați în consult profesorul Vasili Vasilievici Bundarov, titular al Catedrei de Dermatologie și director al Institutului Veterinar din Moscova. Caz necunoscut în literatura de specialitate. Diagnosticul nepronunțat. Temperatură. Notă cu creionul. În seara asta, primul lătrat. 8:15. Importantă schimbare de timbru. Ton mai grav. În lătrături se disting vocalele A și O, într-o intonație ce amintește vag de un geamăt. 30 decembrie. Căderea părului ia înfățișarea unei cheliri generalizate. Cântărirea a dus la un rezultat neașteptat, greutatea 30 de kilograme, pusă pe seama creșterii lungirii oaselor. Câinele continuă să stea culcat. 31 decembrie. Poftă de mâncare extraordinară. În caiet o pată mare de cerneală urmată de un scris grăbit. La ora 12:12, câinele a lătrat clar. Abâr! Aici e o pauză mai lungă, apoi ceva mai departe citim. 1 decembrie. Șters și corectat, greșeală datorată desigur emoției. 1 ianuarie 1925. A fost fotografiat în dimineața asta, a prins să latre abâr și să se bucure la auzul acestui cuvânt. La ora 3 după amiaza, cu litere mari, a râs. Zina, camerista, a leșinat. Seara a repetat de 8 ori la rând cuvintele abâr valg, abâr. Cu creionul înscris a plecat. Profesorul a descifrat cuvântul abâr valg, citindu-l invers, ceea ce înseamnă glavrba. Notă. Direcția Generală Piscicolă. E aici ceva monstru... 2 ianuarie. Fotografie cu magneziu în timp ce zâmbea. S-a ridicat și s-a ținut cu multă siguranță pe labele de dinapoi, preț de 1/2 de oră. E aproape de înălțimea mea. În caiet este intercalată o filă. Știința rusă era gata să sufere o grea pierdere. Povestea bolii profesorului Preobrajenski. 6 ianuarie. Când cu creionul, când cu cerneală violetă. Azi, după ce i-a căzut coada, a pronunțat foarte clar cuvântul berărie. Fonograful imprimă. A dracului creatură. Nu știu ce să mai cred. Profesorul nu mai primește pe nimeni. Începând cu ora 5 dimineața, sala de tratament e ocupată cu această creatură și răsună de înjurăturile cele mai ordinare și de expresia încă una mică. 7 ianuarie. Pronunță multe cuvinte. Birjar, niciun loc liber, ediția de seară, paradisul copiilor și toate înjurăturile din vocabularul rusesc. Are o înfățișare stranie. Păr numai pe piept, cap și bărbie. În rest e spân, cu pielea fleșcăită. Cât despre organele genitale, e aproape om. Volumul craniului e considerabil mai mare. Fruntea îngustă și teșită. Cred că am să înnebunesc. Filip Filipovici nu s-a restabilit încă. Majoritatea observațiilor cad în sarcina mea, fonografice și fotografice. Zvonul s-a răspândit în tot orașul. Consecințe incalculabile. Toată ziua ulița a fost tixită de băbuțe curioase și de haimanale. Câțiva gură cască se mai învârt și acum pe sub ferestre. Ziarele de dimineață au publicat o știre uimitoare. Zvonurile despre prezența unui marțian pe ulița Obuhov sunt absolut neîntemeiate. Ele au fost lansate de negustorii de pe Suharevska și vor fi aspru pedepsite. Ce naiba cu povestea asta cu marțianul? E un coșmar. Și asta nu era de ajuns. O ediție de seară a scris despre nașterea unui copil care cântă la vioară. E și o ilustrație alături, o vioară și fotografia mea, iar de desubt explicația. Profesorul Preobrajenski care a executat operația de cezariană. De neînchipuit. A spus un nou cuvânt. Milițian. În cele din urmă s-a aflat că Daria Petrovna, îndrăgostită un timp de mine, sustrăsese fotografia din albumul lui Filip Filipovici. După ce i-am gonit pe ziariști, unul din ei s-a strecurat în bucătărie, etc. Nu-ți vine să crezi câte se întâmplă în timpul consultațiilor. Astăzi soneria a sunat de 82 de ori. Telefonul e scos din priză. Femeile fără copii și-au pierdut capul. Vin ședința comitetului de bloc prezidată de Schwander. Ca să facă ce, nici ei nu știu. 8 ianuarie. Seara târziu a fost pus diagnosticul. Cu adevărat savant, Filip Filipovici și-a recunoscut eroarea. Înlocuirea hipofizei nu produce întinerirea, ci umanizarea deplină. Subliniat de 3 ori. Senzaționala lui descoperire nu pierde astfel nimic din valoare. Astăzi s-a plimbat prin apartament pentru prima oară. Pe coridor a râs privind becul electric. Apoi, însoțit de Filip Filipovici și de mine, a intrat în birou. Stă foarte bine în 2 labe. Șters.
pe picioare și seamănă cu un omuleț pricăjit. A râs și în birou. Zâmbetul lui este neplăcut, parcă artificial. Apoi s-a scărpinat la ceafă, a privit jur împrejur și am înregistrat un nou cuvânt, clar și pronunțat, burjui. Apoi a înjurat. Înjură metodic, continuu și evident fără niciun motiv. Înjurăturile lui sună ca niște înregistrări fonografice. S-ar zice că ființa de față a auzit cândva trivialități, le-a înmagazinat inconștient în creier și acum le debitează una după alta. Oricum, nu sunt psihiatru. În mod ciudat, obscenitățile au asupra lui Filip Filipovici un efect penibil. Își uită adesea rolul de observator imparțial și metodic al noilor fenomene și pare că își pierde răbdarea. Astfel, când celălalt înjură, el țipă nervos. Încetează odată, dar fără niciun rezultat. După ce ne-am plimbat prin birou, a trebuit să ne unim puterile și să-l împingem pe Gogoloi în sala de tratament. În continuare, Filip Filipovici și cu mine am ținut o consfătuire. Trebuie să recunosc că e prima oară când l-am văzut pe acest om atât de inteligent și sigur de sine, pradă descumpănirii. Fredonând după cum îi era obiceiul, m-a întrebat, și acum ce facem? Și și-a răspuns singur textual. Croitorul, da, de la Sevilla la Granada. Croitorul, stimate confrate. N-am înțeles absolut nimic. M-a lămurit. Ar fi cazul Ivan Arnoldovici să-i cumpărați lenjerie, un pantalon și o haină. 9 ianuarie. La fiecare 5 minute, în medie, vocabularul îi se îmbogățește cu un nou cuvânt. De azi dimineața a format fraze întregi. S-ar zice că, înghețate de demult în creier, se dezgheață și încep să curgă. Fiecare cuvânt odată rostit rămâne de atunci înainte în folosință. De ieri seară, fonograful a înregistrat. Nu împinge, netrebnicule! Jos de pe trepte, ți arăt eu, Declarația Americii. Primus. 10 ianuarie. A avut loc îmbrăcarea. A acceptat cu plăcere maieul, ba chiar a râs bucuros. A refuzat izmenele, protestând cu mici țipete răgușite. La coadă, pui de cățea, la coadă. Acum e gata îmbrăcat. Șosetele îi sunt un pic mari. În caiet sunt câteva desene schematice, după cât se pare reprezentând etapele transformării labei în picior uman. Se lungește jumătatea posterioară a scheletului labei piciorului. Degetele se dezvoltă, unghiile. Învață sistematic și repetat modul de întrebuințare a toaletei. Servitoarele sunt consternate. Trebuie să recunoaștem capacitatea de asimilare a acestei ființe. Totul merge foarte bine. 11 ianuarie. S-a împăcat pe deplin cu pantalonii. În timp ce și-i trăgea, a pronunțat o frază lungă și veselă. Dă-mi un chiștoc ca să mă închei la loc. Pe cap are o blană moale mătăsoasă, asemănătoare cu părul. I-au rămas încă pete roșcate pe creștet. Poftă de mâncare extraordinară. Adoră scrumbiile. Azi după amiază, la ora 5, un eveniment. Pentru prima oară, ființa a pronunțat cuvinte ce nu erau rupte din ceea ce se întâmplă în jur, ci în raport cu asta. Când profesorul i-a spus, nu arunca resturile pe jos, el a răspuns inopinat, gura păduchiosule. Filip Filipovici a rămas uluit, apoi și-a revenit și a spus, dacă îți mai permiți încă o dată să-mi vorbești așa mie sau doctorului Bormental, dai de bucluc. În clipa asta l-am fotografiat pe Gogoloi. Sunt sigur că înțelesese cuvintele profesorului. O umbră de amărăciune i-a trecut pe chip. A aruncat o privire piezișă. Părea nemulțumit, dar s-a stăpânit. Ura, înțelege! 12 ianuarie. Își vâră mâinile în buzunar, nu mai înjură. A fluierat o scurtă melodie. Întreține o conversație. Nu mă pot împiedica să fac câteva ipoteze. La dracu, problema întineririi, cel puțin pentru moment, e ceva infinit mai important. Uimitoarea experiență a profesorului Preobrajenski a elucidat una din enigmele creierului uman. Funcția hipofizei e azi cunoscută. Ea determină fizionomia umană. Se poate afirma că hormonii ei joacă un rol predominant în organism. Sunt hormonii fizionomiei externe. Științei se va deschide un nou câmp de acțiune. A fost creat un homuncul fără ajutorul vreunui Mefisto. Chirurgul a adus la viață o nouă entitate umană. Profesore Preobrajenski, sunteți un demiurg. Bată de cerneală. M-am cam îndepărtat. Deci, susține o conversație. Presupun că lucrurile s-au petrecut așa. Grefa de hipofiză a deblocat în mintea câinelui centrul vorbirii, iar cuvintele au năvălit șuvoi. După părerea mea, avem de-a face cu un creier însuflețit, un creier căruia i s-au eliberat toate posibilitățile și nu cu unul nou creat. O splendidă confirmare a teoriei evoluției, o sublim lanț de la câine la chimistul Mendeleev. Încă o ipoteză. În cursul vieții sale canine, Gogoloi a acumulat o grămadă de noțiuni. Toate cuvintele prin care a început să se exprime sunt cuvinte de pe stradă pe care le-a auzit și le-a strâns în creier.
Astăzi, mergând pe stradă, privesc cu o groază tainică la câinii care îmi taie drumul. Dumnezeu știe ce se ascunde în creierul lor. Gogoloi citea, 3 semne de exclamare. Glavrba m-a făcut să pricep, citea, dar de la coadă la cap. Și știu și unde se găsește explicația acestei ciudățenii, în încrucișarea nervilor optici la câine. Se petrec la Moscova lucruri care întrec orice capacitate de înțelegere. 7 negustori de la Suharevka au fost arestați pentru că au răspândit zvonul că sosirea bolșevicilor prevestea sfârșitul lumii. Daria Petrovna mi-a vorbit de asta, mi-a indicat chiar date precise. La 28 noiembrie 1929, de ziua martiriului Sfântului Ștefan, pământul se va ciocni de axa celestă. Câțiva șarlatani au organizat chiar conferințe. Suntem puși într-o încurcătură nostimă cu hipofiza asta. Nu mai avem decât o dorință, să o ștergem cât mai repede din apartament. La rugămintea Dariei Petrovna, m-am instalat în apartamentul lui Filip Filipovici și am petrecut noaptea în sala de așteptare, împreună cu Gogoloi. Sala de tratament a fost transformată în sală de așteptare. Jvondar avea dreptate, comitetul de bloc își făcea datoria. N-a mai rămas un singur geam la dulapuri, din pricina săriturilor lui. Am renunțat. Filip Filipovici se poartă într-un fel ciudat. Când i-am împărtășit ipotezele mele și speranța de a-l vedea pe Gogoloi atingând un grad înalt de dezvoltare psihică, el a ricanat și mi-a răspuns: "Credeți?" cu un ton sinistru. Să mă fi înșelat? Bătrânul avea el ceva în cap. Cât timp eu mă ocup de istoria cazului, el studiază antecedentele omului de la care am prelevat hipofiza, filă intercalată în caiet. Clim Grigorievici Iugunchin, 28 de ani, celibatar, fără de partid, simpatizant. De 3 ori anchetat și eliberat, prima dată pentru probe insuficiente, a doua oară în virtutea originii sale sociale, condamnat a 3-a oară la 15 ani de muncă silnică cu suspendare, furturi, profesia, cântă la balalaică prin baruri. Mic de statură, conformație fragilă, ficat mărit, alcoolism. Cauzele morții: lovitură de cuțit în inimă într-o berărie. Semnal stop, lângă bariera Preobrajenski. Bătrânul se preocupă de Clim fără încetare, nu înțeleg de ce. Am urmărit ceva, că nu-i venise ideea să examineze în întregime cadavrul lui Clim atunci la secția anatomopatologică. Nu-mi dau seama ce caută. Ce importanță poate avea persoana căreia i-a aparținut hipofiza? 17 ianuarie. N-am ținut jurnalul acestor ultime zile. Am fost gripat. În acest timp și-a luat înfățișarea definitivă. A. Structură corporală întru totul asemănătoare omului. B. Greutate aproximativ 50 de kilograme. C. Statură mică. D. Cap mic. E. A început să fumeze. F. Consumă hrană umană. G. Se îmbracă singur. H. Se exprimă cu ușurință. Și iată isprava hipofizei. Pată de cerneală. Aici termin jurnalul. Ne aflăm în prezența unui nou organism, totul de studiat de la început. Documente alăturate. Stenograme ale discursurilor, înregistrări fonografice, fotografii. Semnat: asistentul profesorului F. Preobrajenski, doctorul Bormantal. 6. O seară de iarnă. Sfârșit de ianuarie. Înaintea orei de masă, înaintea orei de vizite. Fixată în pragul ușii de la sala de așteptare pe care recunoașteți scrisul lui Filip Filipovici. Interzis a mânca semințe de floarea soarelui în apartament. F. Preobrajenski. Și cu litere mari, cu creionul albastru de mâna lui Bormantal. Interzisă folosirea instrumentelor muzicale între 5 după amiaza și 7 dimineața. Apoi scrisul zilei. Când reveniți, spuneți-i lui Filip Filipovici că nu știu unde s-a dus. Feodor a spus că l-a văzut cu Jvondar. De mâna lui Preobrajenski. Trebuia să aștept 100 de ani geamgiul? Și în sfârșit, scrisul Dariei Petrovna, caractere de tipar. Zina s-a dus la magazin. A spus că el va veni. Sufrageria și-a recăpătat înfățișarea nocturnă, datorită lămpii cu abajur roz. Lumina se reflectă în bufetul cu oglinzi sparte și reparate cu bucăți de hârtie lipite în cruce. A plecat peste masă, Filip Filipovici era adâncit în lectura unei foi mari de ziar. Fața ei se lumina din când în când și mormăia printre dinți cuvinte fără nicio legătură. Iată paragraful pe care îl avea sub ochi. Nu există nicio îndoială, e vorba de un fiu nelegitim, cum se spune în putreda societate burgheză. Iată deci distracțiile burgheziei noastre pseudo-savante. Un oarecare își poate îngădui să ocupe 7 camere până în ziua când paloșul scânteietor al dreptății se va abate asupra lui într-un vârtej roșu.
De undeva de dincolo de ziduri se auzea sunetul necurmat al unei balalaice. Cineva cânta cu o virtuozitate neobosită și subtilele variațiuni pe tema Luna scânteiază veneau să se adauge conținutului paragrafului și să formeze în capul lui Filip Filipovici un groaznic amalgam. Sfârșindu-și lectura, scuipă cu putere peste umăr și începu automat să-și fredoneze printre dinți. Luna scânteiază, luna... Blestemată melodie, iată cum am molipsit și pe mine. Sună. Capul Zinei apăru în ușă. Pune-i să înceteze, e ora 5 și adu-l aici dacă vrei. Filip Filipovici era înfundat într-un fotoliu lângă masă. Între degetele mâinii stângi scânteia jarul unei țigări. Sprijinit de rama ușii cu picioarele încrucișate, sta un om micuț, puțin atrăgător. Părul ce acoperea țeasta era țeapăn și mărăcinos și o barbă hirsută îi acoperea fața. Fruntea impresiona prin dezvoltarea ei redusă. Aproape imediat de sub firele negre ale sprâncenelor pornea peria aspra părului. Haina chitită sub brațul stâng era plină de fire de paie. Cracul drept al pantalonului cu dungi era rupt la genunchi, iar cel stâng murdar de pete liliachii. La gât avea o cravată de un albastru țipător, cu un ac împodobit cu un rubin fals. Culoarea cravatei era atât de agresivă, încât pentru o clipă, închizând ochii lui obosiți, Filip Filipovici văzu pe plafon sau pe un perete o torță strălucitoare înconjurată de un halou albastru. Iar când îi deschise, fu din nou orbit de razele de lumină pe care le proiectau pe perdea ghetele lui lăcuite și cu ghetre albe. Parcă ar fi galoși, se gândi Filip Filipovici cu necaz, trăgând din trabucul pe jumătate stins. Din prag, bărbatul îl cântărea cu o privire ștearsă, fumând o țigară al cărei scrum îi cădea pe plastron. Pendula agățată în perete alături de o găinușă de pădure bătu ora 5. Ecoul sunetului se mai auzea încă în momentul când Filip Filipovici începu să vorbească. Credeam că ți-am spus deja de 2 ori să nu mai dormi în bucătărie, mai ales în timpul zilei. Bărbatul tuși scurt, răgușit, ca și cum ar fi vrut să îndepărteze ceva din gâtlej și răspunse: în bucătărie e aer mai bun. Avea o voce ciudată, atenuată și care în același timp părea că vine din lăuntrul unui tunet. Filip Filipovici tădu din cap și întrebă: unde ai găsit oroarea asta? Vorbesc de cravată. Omul se uită în direcția indicată de Filip Filipovici și la vederea cravatei ochii luciră zbanghii pe deasupra buzelor groase. Despre ce oroare vorbești? E o cravată de lux. Daria Petrovna mi-a făcut-o cadou. Daria Petrovna ți-a făcut cadou ceva îngrozitor, ca și ghetele astea de altfel. Ce-i cu inepțiile astea sclipicioase? De unde le-ai luat? Ce ți-am zis eu? Să cumperi încălțăminte decentă. Privește ce ai în picioare. Nu le-a ales totuși doctorul Bormantal? I-am spus că le vreau lăcuite. Ce? Sunt mai rău decât alții? Ia uite-te în oraș. Toată lumea are ghete lăcuite. Profesorul scutură din cap și reluă foarte rar. S-a terminat cu dormitul în bucătărie, înțeles? Ce tupeu! Deranjezi! Sunt doamne pe aici! Chipul omului se întunecă și se bozunflă. Dame, tu vorbești? Simple servitoare și să fie luate drept soții ale comisarilor poporului și zinca asta care e tot timpul gata să te toarne. Filip Filipovici îi aruncă o privire severă. Îți interzic să-i spui Zinei zinca, înțeles? Tăcere. Înțeles, te întreb? Înțeles. Scoate-ți porcăria aia de la gât. Privește-te un pic în oglindă, arăți ca un măscărici și nu mai arunca mucurile pe jos. Ți-o repet a 1000 oară. Să nu mai aud nicio înjurătură în apartamentul ăsta. Scuipatul interzis. Uite o scuipătoare. Învață să folosești corect pisoarul și încetează să o acostezi pe Zina. Se plânge că o pândești mereu prin unghiere întunecate. Și cine a răspuns unui pacient? Habar n-am, pui de cățea. Unde te crezi, într-o speluncă? Prea mă dăscălești la tot pasul, tăicuțule, se văicări brusc omul. Filip Filipovici se înroși, ochii scânteiară. Vezi pe aici vreun tăicuț? Ce-s familiarismele astea? Să nu mai aud niciodată astfel de cuvinte. Adresează-mi-te cu numele și patronimul. O expresie insolită a apărut pe chipul omului. Așa e mereu. Scuipatul interzis, fumatul interzis, interzis să te duci la... Parcă ești în tramvai. Nu poți să mă lași să trăiesc o leacă? Cât despre tăicuțule, îți pierzi timpul. Ți-am cerut eu să-mi faci operația asta? Omul lătră cu indignare. A devenit faimoasă. Iei un animal, îi despici craniul cu cuțitul și apoi îi faci pe scârbitul. Mi-ai cerut acordul pentru operație? Și în plus, ridică privirea către tavan, căutând parcă să-și amintească o formulă. Nici pe părinții mei nu i-ai consultat. Am poate dreptul să întreprind o acțiune în justiție. Ochii lui Filip Filipovici se bulbucară. Trabucul îi scăpă printre degete. Ecce homo. Îi trecu prin minte.
Vă plângeți deci de faptul că ați fost transformat în om? Întrebă el ridicând din sprâncene. Ați prefera poate să reîncepeți a scurma prin gunoaie, a îngheța prin ganguri? Dacă aș fi știut. Ești tot timpul gata să-mi reproșezi câte ceva. Gunoaiele, și dacă aș fi murit pe masa de operație, ce ai să-mi răspunzi la asta, tovarășe? Filip Filipovici, strigă profesorul furios. Eu nu sunt tovarăș cu tine. Îngrozitor. Un coșmar, un adevărat coșmar, gândi. Deci așa, făcu ironic omul, proțăpindu-se cu un aer triumfător. Desigur, înțelegem, nu suntem tovarăși cu tine. Atâta pagubă. Noi n-am studiat la universitate, n-am locuit în apartamente cu 15 camere și cameră de baie, dar acum ar fi timpul să uităm toate astea. Azi, toată lumea are dreptul, livid, Filip Filipovici asculta raționamentele omului. Acesta se întrerupse și se îndreptă cu ostinație spre scrumieră, în mână cu o țigară morfolită. Avea un mers potignit, strivind de lung mucul în scrumieră cu o moacă ce spunea limpede: Uită-te, ia uită-te. Țigara odată stinsă, clănțăni brusc din dinți și își băgă nasul la subțioară. Puricii se prind cu degetele, țipă furios Filip Filipovici, și nu înțeleg cum faci de-i atragi. Doar nu-ți închipui că fac crescătorie, se supără omul. Se pare că mă plac. Degetele lui cotrăbăiră în căptușeala mânecii și scoaseră la iveală un petec de vatelină roșcată. Filip Filipovici își ridică privirea spre ghirlandele din plafon și degetele lui începură să bată darabana pe masă. După ce execută puricele, omul se duse să se așeze pe scaun, ținându-se cu mâinile de reverele hainei. Apoi își coborî privirea spre parchet și începu să-și studieze pantofii, ceea ce părea a-i procura o satisfacție deosebită. Filip Filipovici aruncă o privire spre ghetele cu vârf pătrat, pe care jucau reflexe vii, strânse pleoapele și reluă. Și despre ce probleme ai vrea să mai discutăm? Problema e foarte simplă, Filip Filipovici. Am nevoie de un act. Filip Filipovici a avut un ușor frison în tot corpul. Ba, ai drace, un act de identitate. De fapt, ar trebui să se poată într-un fel sau altul. Vocea era neliniștită și nesigură. Scuzați-mă, răspunse ferm omul, dar ce să faci fără act de identitate? Știi foarte bine ce formal e interzis să trăiești fără act. Mai întâi comitetul de bloc. Și ce vrea comitetul? Cum ce vrea? De fiecare dată când mă întâlnesc mă întreabă: când ai de gând să te înregistrezi? Doamne, exclamă Filip Filipovici cu o mină abătută. Te întâlnesc, pretind. Îmi închipui ce le-ai putea răspunde. Ți-am interzis doar să te tot târâi pe scară. Dar ce? Nu sunt un ognaș, protestă omul. Conștiința drepturilor sale făcu să strălucească și mai puternic ștrasul rubiniu din cravată. Și ce asta te târâi? Cuvintele tale sunt jignitoare. Eu merg ca toată lumea. Zicând acestea, lovi în parchet cu ghetele lui de lac. Filip Filipovici tăcu și-și întoarse privirea. Trebuie totuși să mă stăpânesc, gândi el. Se duse la bufet și își luă un pahar cu apă pe care îl bău dintr-o înghițitură. Foarte bine, reluă cu o voce mai calmă. E vorba doar de cuvinte, nu e ceva important. Deci, ce ți-a spus adorabilul comitet de bloc? Ce ai vrea să-mi spună? Și să nu îl tratezi drept adorabil. Ei apără interesele. Interesele cui, pot să te întreb? Interesele muncitorilor, o știe toată lumea. Filip Filipovici holbă ochii. Și tu te consideri muncitor? Desigur. Doar n-ai fi vreun om al nepului. Bine. Deci, de ce are nevoie comitetul să-ți apere interesele de revoluționar? Și tu știi. Trebuie să mă înregistrez. Ei spun că n-au mai văzut așa ceva. Să trăiești la Moscova fără să fii înregistrat? Asta e una. Dar cei mai important sunt actele militare. Nu vreau să fiu dezertor. Mai e și sindicatul, forțele de muncă. Ai putea să-mi spui unde ar trebui să te înregistrezi? Pe fața asta de masă sau pe pașaportul meu? Trebuie totuși să-ți dai seama de situația ta. Nu uita, ești, ca să spun așa, o ființă nouă, creată în laborator. Vocea lui Filip Filipovici era tot mai puțin sigură. Omul se închise într-o tăcere victorioasă. Foarte bine. Și mă rog, ce ar trebui făcut ca să te înregistrezi și, în general, pentru a da satisfacție comitetului tău de bloc? N-ai nici nume, nici prenume. Nu e adevărat? Pot foarte bine să-mi aleg un nume. E suficient să-l anunț într-un ziar și gata. Și cum ai vrea să te numești? Omul își potrivi nodul de cravată și trâmbiță. Poligraf Poligrafovici. Nu fă pe tâmpitul, spuse încruntat Filip Filipovici. Eu vorbesc serios. Un zâmbet sarcastic răsuci mustăcioara omului. E ceva ce nu înțeleg deloc, relua acesta pe un ton hazliu, dar rezonabil. Nu trebuie să înjur, nu trebuie să scuip.
Dar tu nu mă scoți din imbecil și idiot. Se pare că în RSFSR doar profesorii au dreptul să spună cuvinte grele. Chipul lui Filip Filipovici se congestiona. Se duse să-și umple un pahar, dar îl scăpă și se sparse. Își turnă un altul și gândi: în curând îmi va da lecții și va avea de fapt dreptate. Nu știu să mă stăpânesc. Reveni și se înclină cu o politețe exagerată, pronunțând cu un ton ferm și înghețat: scuzați, nu stau bine cu nervii. Mi s-a părut foarte ciudat numele tău. Aș putea să știu unde l-ai găsit? Comitetul de bloc m-a sfătuit așa. Au căutat în calendar și m-au întrebat pe care îl vreau. Și eu l-am ales. Nu poți să găsești nume de astea în niciun calendar. Omul surâse. M-ar mira. Ai unul, atârnat în sală de tratament. Fără să se clintească, Filip Filipovici apăsă pe butonul de sub covor și Zina apăru. Calendarul din sala de tratament. După câteva clipe, Zina reveni cu calendarul. Unde e? Întrebă profesorul. Îl sărbătoresc la 4 martie. Ca să vezi. Drace. Pe foc, Zina, numai decât. Zina o șterse cu calendarul, rostogolindu-și speriată ochii, iar omul dădu din cap cu un aer dezaprobator. Aș putea să aflu și numele de familie? Sunt dispus să-mi păstrez numele ereditar. Ereditar, adică Gogolui. 7. În biroul profesorului, stând în picioare lângă masă, se afla Schwander, președintele comitetului de bloc, în haină de piele. Doctorul Bormental stătea într-un fotoliu. Cu obraji îmbujorați de ger, tocmai intrase, părea tot atât de descumpănit ca și Filip Filipovici, care stătea alături de el. Ce trebuie să scriem?" întrebă nerăbdător acesta din urmă. Nimic complicat, începu Schwander. Compuneți un atestat, cetățene profesor, după care purtătorul prezentei este într-adevăr Gogoloi Poligraf Poligrafovici. Conceput în apartamentul dumneavoastră. Bormental se foia în fotoliu, nu era în apele lui. Un tic făcea să zvâgnească mustața lui Filip Filipovici. Drace, nici nu-ți poți închipui ceva mai stupid. Nici vorbă de conceput, ci pur și simplu, de fapt, într-un singur cuvânt, asta-i treaba voastră, jubilă Schwander răutăcios. Dacă a fost conceput sau nu, la urma urmei, dumneavoastră ați efectuat experiența. Dumneavoastră l-ați creat pe cetățeanul Gogoloi. E foarte simplu, lătră Gogoloi, care își admira în geamurile bibliotecii reflexele rubinului de la cravată. Ți-aș fi recunoscător, îl dojeni profesorul, dacă nu te-ai amesteca în discuție. Nu slujește la nimic să spui că e foarte simplu, atunci când nu-i deloc simplu. Cum, n-am dreptul să mă amestec? Bombăni Gogoloi jignit. Schwander se grăbi să-i vină în ajutor. Permiteți-mi, profesore, cetățeanul Gogoloi are perfectă dreptate. E dreptul lui să participe la o discuție care îi va decide soarta, și cu atât mai mult când e vorba de actul lui de identitate. Actele sunt cele mai importante lucruri pe lume. În acest moment, o sonerie asurzitoare întrerupse conversația. Filip Filipovici ridică receptorul. Spuse da, se înroși și țipă. Te rog să nu mă mai deranjezi pentru fleacuri. La ce v-ar sluji asta? Puse cu violență receptorul în furcă. O mulțumire prostească se citea pe chipul lui Schwander. Și acum să ne terminăm treaba, țipă Filip Filipovici vânăt de furie. Smulse o filă dintr-un bloc note, scrise câteva cuvinte și citi cu voce tare, iritată. Certific prin prezenta, pe dracu dacă, că purtătorul prezentei rezultă dintr-o experiență în laborator în care s-a făcut o intervenție asupra creierului său și că are nevoie de acte. Oricum ai da-o, sunt împotriva acestor tâmpenii de acte. Semnat profesor Preobrajenski. E destul de ciudat, profesore, se ofuscă Schwander, că puteți trata aceste acte drept tâmpenii. Nu pot admite în această casă prezența unui locatar lipsit de acte și care pe deasupra nu e înscris nici pe listele de recrutare. Și dacă izbucnește războiul împotriva hrăpăreților de imperialiști. Nu mă duc la război, schieună Gogoloi, adresându-se bibliotecii. Schwander îngheță, dar își reveni iute și remarcă politicos. Cuvintele dumitale denotă multă inconștiență, cetățene Gogoloi. Este absolut necesar să figurezi pe listele de recrutare. Vreau să figurez pe liste, dar în ceea ce privește lupta mai la coadă, replică Gogoloi fără nicio jenă, arătându-și nodul cravatei. Veni rândul lui Schwander să fie descumpănit. Preobrajenski aruncă lui Bormental o privire tristă și furioasă în același timp. Frumoasă concepție, nu-i așa? Doctorul răspunse cu un semnificativ clătinat din cap. Am fost grav rănit în timpul operației, gemu trist Gogoloi. Iată cum m-au aranjat. Adăugă, arătându-și fruntea străbătută de o cicatrice recentă. Să fie oare un anarho-individualist? Întrebă Schwander ridicând din sprâncene.
Asta îmi dă dreptul la scutire, replică Gogoloi. De acord, foarte bine. O să vedem mai târziu, răspunse Schwander surprins. Pe moment vom trimite atestatul la poliție ca să-ți facă actele. Nu cumva, îl întrerupse brusc Filip Filipovici, muncit vizibil de un gând. Nu cumva aveți o cameră liberă în casa asta? Sunt dispus să o cumpăr. Pupilele negre ale lui Schwander se umplură de scântei gălbui. Nu, profesore, regretăm mult și nici nu se întrevede vreo posibilitate. Profesorul strânse din buze și nu răspunse nimic. Soneria stridentă a telefonului răsună iar. Fără să răspundă, Filip Filipovici smulse receptorul din furcă și îl lăsă să se bălângăne la capătul firului albastru. Toată lumea trăsări. Îl lasă nervii pe bătrân, gândi Bormantal. Schwander îi mitralie pe toți cu privirea, salută și ieși. Gogoloi îl urmă de aproape, bocănind cu ghetele lui de lac. Profesorul și Bormantal rămaseră singuri. După o clipă de liniște, Filip Filipovici clătină încet din cap și spuse: E un coșmar, un adevărat coșmar, ați văzut? Vă jur, dragă doctore, am suferit în 2 săptămâni mai mult decât în ultimii 14 ani, ce creatură! În depărtare se auzi înnăbușit un zgomot de sticlă spartă, apoi un țipăt ascuțit de femeie care încetă numai decât. Un duh rău se prelingea printre tapiseriile culoarului, avansând către sala de consultații. Apoi un brusc vacarm și duhul o porni cu toată viteza în sens invers. O ușă se trânti și din bucătărie răzbătu strigătul slab al Dariei Petrovna, apoi un urlet al lui Gogoloi. Doamne, ce se mai petrece?" țipă Filip Filipovici, repezindu-se spre ușă. O pisică, gândi Bormantal, și o zbughi pe urmele profesorului. Cei doi străbătură fugind culoarul, năvăliră în vestibul și o luară către toaletă și camera de baie. Zina țâșni din bucătărie și se aruncă literalmente în brațele lui Filip Filipovici. De câte ori am repetat să nu lăsați să intre pisici?" țipă scos din firea acesta. Unde-i individul? Ivan Arnoldovici, pentru numele lui Dumnezeu, du-te să liniștești pacienții din sala de așteptare. În camera de baie, e în camera de baie, blestematul, țipa Zina la capătul puterilor. Filip Filipovici se azvârli în ușa camerei de baie care rezistă. Deschide imediat. Drept răspuns, în spatele ușii închise, sări ceva pe pereți. Se auziră zgomote de faianță spartă și vocea lui Gogoloi care începu să urle. O să o omor pe loc! Apa curgea gâlgâind în țevi. Filip Filipovici împingea de zor în ușă, încercând să o facă să cedeze. Daria Petrovna apăru în pragul ușii de la bucătărie, nădușită, cu chipul răvășit. Apoi, oberlichtul dintre bucătărie și camera de baie se sparse. Câteva cioburi căzură și în urma lor apăru un fel de sergent de stradă, o pisică tigrată de o mărime incredibilă, cu o panglică albastră la gât. Căzu în mijlocul mesei într-o tavă mare lunguiață, pe care o sparse în două, sări pe pământ, ținându-se o clipă în echilibru pe 3 picioare, mișcându-și-l pe-al 4-lea de parcă ar fi schițat o figură de balet, apoi dispăru prin ușa abia crăpată ce dădea pe scara de serviciu. Ușa se deschisese mai larg și în locul pisicii a apărut chipul unei bătrâne înfofolite într-un fular. O rochie cu buline albe își făcu intrarea în bucătărie. Bătrâna șterse gura știrbă, iscodi cu ochișorii ei pătrunzători prin toată bucătăria și exclamă: Iisuse Hristoase! Filip Filipovici, livid, traversă bucătăria și o întrebă cu un aer amenințător: Și dumneata ce vrei? Aș vrea să-l văd pe câinele vorbitor, răspunse bătrâna cu slugărnicie și-și făcu semnul crucii. Filip Filipovici păli și mai mult. Se apropie de bătrână până aproape să o atingă și spuse cu o voce strangulată: Piei de aici cât mai repede. Bătrâna bătu în retragere și zvârli pe un ton ofensat: Sunteți într-adevăr prost crescut, domnule profesor. Afară am spus! Ochii lui Filip Filipovici deveniseră tot atât de rotunzi ca ai unei buvnițe. Bătrâna, odată plecată, se duse și trânti după ea ușa de serviciu. Daria Petrovna, doar v-am spus foarte clar. De disperare, Daria Petrovna își frângea mâinile. Dar Filip Filipovici, ce ați fi vrut să fac? Zilnic e așa, e aceeași gloată. Îți vine chef să lași totul baltă. În camera de baie, apa continua să curgă cu un zgomot surd și amenințător, dar vocile tăcuseră. Doctorul Bormantal apăru. Ivan Arnoldovici, ascultați-mă, vă rog. Câți bolnavi sunt? 12. Trimiteți-i acasă pe toți, nu mai primesc azi. Filip Filipovici bătu cu degetul în ușă și strigă: Ieși imediat de acolo! De ce te-ai încuiat? Au, au, răspunse vocea plângăreață și morocănoasă a lui Gogoloi. N-aud nimic, drăcia dracului, închide apa! Au, au, închide odată apa, nu-mi dau seama ce pune la cale! Filip Filipovici urla, își ieșise din țâțâni. Din bucătărie, Daria și Zina admirau spectacolul. Profesorul se dezlănțui din nou împotriva ușii. E acolo, țipă Daria Petrovna din bucătărie. Filip Filipovici se grăbi. Din oberlichtul spart ieșea capul lui Poligraf Poligrafovici.
Chipul lui era convulsionat, ochii îi lăcrimau și pe nas avea o zgârietură roșie de curând dobândită. Ai nebunit?" întrebă Filip Filipovici. De ce nu ieși de acolo?" Gogoloi aruncă o privire speriată în spatele lui și răspunse. M-am încuiat cu cheia." Răsucește cheia, ce dracu, n-ai văzut niciodată o broască? Nu vrea să se deschidă." Doamne, a pus siguranța!" țipă Zina împreunându-și mâinile. Butonul ăla de pe broască!" țipa Filip Filipovici, silindu-se să acopere zgomotul apei. Împinge-l în jos, în jos!" Gogoloi dispăru și reapăru după câteva clipe. N-am găsit nimic!" lătră el înspăimântat. Aprinde lumina!" Scârba aia de pisică a spart becul," răspunse Gogoloi. O prind eu pe ticăloasa asta, dar a deschis un robinet ce acum nu-l găsesc." Cei trei își împreunară mâinile și rămaseră nemișcați. 5 minute mai târziu, Bormantal, Zina și Daria Petrovna stăteau așezați unul lângă celălalt pe covorul ud pe care îl făcuse răsul și îl împinseseră până în fața băii, iar acum, împingând toți trei cu fundul, încercau să-l îndese în partea de jos a ușii. În acest timp, Feodor, portarul, luminând cu o lumânare ce data de la nunta Dariei Petrovna, încerca cocoțat pe un scăunel de lemn să ajungă la Oberlichtul bucătăriei. Turul pantalonilor lui cu cercuri mari apăru pentru o clipă în văzduh și apoi dispăru prin deschizătură. Au, au! Prin hărmălaia apei, Gogoloi continua cu văicăreala, apoi vocea lui Feodor. Trebuie să deschidem, Filip Filipovici. Dă încolo de apă, o să ștergem când intră în bucătărie. Cei trei abandonară postul de pe covor. Ușa băii se deschise și șuvoiul se revărsă pe culoar. Se formară 3 curente. Primul se scurse în toaletă prin față, al doilea o luă la dreapta în direcția bucătăriei și al treilea ajunse în vestibul la stânga. Bălăcindu-se și țopăind, Zina se duse să închidă ușa vestibulului. Cu apă până și în păr, Feodor zâmbea, nu se știe prea bine de ce. Mi s-a făcut rău. Avea presiune mare, explică el. Și celălalt unde s-a dus?" întrebă Filip Filipovici, blestemând în timp ce își ferea piciorul din calea apei. Îi e frică să iasă," explică Feodor zâmbind prostește. O să mă bați, tăicuțule?" se auzi din baie vocea plângăreață a lui Gogoloi. Idiotule," se mulțumi să spună Filip Filipovici. Zina și Daria Petrovna, cu fustele suflecate până la genunchi, și apoi Gogoloi și portarul, cu picioarele goale, cu pantalonii suflecați, absorbeau apa de pe podeaua bucătăriei cu cârpe pe care le storceau apoi în chiuvetă sau în găleți murdare. Cuptorul părăsit sfârâia. Apa care scăpase prin ușa de serviciu inundase scara și ajunsese până la subsol. La intrare, Bormantal, stând pe vârfuri în mijlocul unei bălți, parlamenta cu vizitatorii prin ușa abia întredeschisă. Astăzi nu se acordă consultații, profesorul nu se simte bine. Vreți să vă îndepărtați de la ușă? S-a spart o conductă de apă. Și când se reiau consultațiile? Insistă o voce în spatele ușii. N-aș vrea decât câteva minute. Imposibil. Bormantal reveni cu călcâiele pe pământ. Profesorul e țintuit la pat și s-a spart o conductă. Mâine. Zina, fii drăguță, vino să ștergi aici, altfel apa ajunge pe scara principală. N-avem destule cârpe. Trebuie să luăm altele, strigă Feodor, imediat. Țârâiturile soneriei se succedau una după alta și Bormantal era tot timpul cu picioarele în apă. Pentru când operația? Vocea insista și persoana încercă să se strecoare prin deschizătura ușii. S-a spart o conductă. Am galoși. Siluete întunecate se îngrămădeau în spatele ușii. Imposibil. Reveniți mâine. Dar avem o oră reținută. Mâine! Conducta de apă a provocat un dezastru. Un pahar în mână, Feodor începu să sece lacul ce se întindea la picioarele doctorului. Cât despre Gogoloi, inventase un nou procedeu. Confecționase un sul gros din cârpe, pe care îl împingea înainte, târându-se cu burta pe podea prin apă de la intrare până la toaletă. Daria Petrovna era furioasă. Nu poți să-l storci în chiuvetă în loc să-l târăște așa prin tot apartamentul, banditule. Ce chiuvetă? Răspunse Gogoloi, târându-și mai departe sulul. Nu vezi că nu mai face față? Filip Filipovici, încălțat cu șosete albastre cu dungi, își făcu apariția cocoțat pe o scăriță dublă cu care înainta în mod periculos pe culoar, străduindu-se să-și mențină echilibrul. Nu mai răspunde, Ivan Arnoldovici, și du-te în cameră să te odihnești. O să-ți dau niște papuci. Nu nimic, Filip Filipovici, un fleac. Puneți cel puțin niște galoși. N-are importanță. De fapt, am deja picioarele ude. Dumnezeule, să ne liniști profesorul. Ați văzut isprava bestiei ăleia scârboase? Exclamă fără ezitare Gogoloi, care pe vine scotea apa cu o supieră. Bormantal închise ușa și, neputându-se abține, izbucni în râs. Nările lui Filip Filipovici palpitară. În spatele ochelarilor, ochii lui începură să arunce scântei. Despre cine vorbești, mă rog frumos? Îl întrebă pe Gogoloi din înaltul scării.
Despre pisică, canalia asta, răspunse Gogoloi. Profesorul își veni în fire. Vrei să-ți spun ceva, Gogoloi? În viața mea n-am întâlnit o ființă atât de nerușinată ca tine. Bormental râse scurt și profesorul urma. Nu ești altceva decât un bădăran. Cum îndrăznești? Nu-ți ajunge că ai făcut toate astea? Îți permiți să-și de necrezut. Spune-mi, Gogoloi, interveni Bormental, cât timp o să mai alergi după pisici? Nu ți este rușine? E monstruos, ești un sălbatic. Gogoloi se posomorâ. Sălbatic, eu? Câtuși de puțin. Dar nu pot suporta pisicile în apartament. Umblă tot timpul după furat. Am mâncat umplutura de ei. Am vrut să-i dau o lecție. Tu ai nevoie de o lecție, replică Filip Filipovici. Privește-te în oglindă. Era cât pe ce să mă chiorască, încheie Gogoloi cu un aer lugubru, ducându-și o mână murdară la ochi. Parchetul înnegrit de umezeală început să se usuce, dar oglinda era încă acoperită de un abur persistent. Soneria nu mai sunase de mult. Filip Filipovici se afla în vestibul cu picioarele vârâte în niște papuci de marochin roșu. Ține, Feodor, uite, pentru dumneata. Mulțumesc mult. Du-te să te schimbi fără întârziere. Așteaptă, spune-i Dariei Petrovna să-ți servească un pic de vodcă. Mulțumesc. Feodor ezită o clipă, apoi se decise. Mai e ceva, Filip Filipovici. Scuzați-mă, dar e în legătură cu geamul de la apartamentul 7. Cetățeanul Gogoloi a aruncat cu pietre. După o pisică, întrebă profesorul brusc enervat. Nu, după stăpânul apartamentului, care voia să-l urmărească în justiție. Drace! A sărutat-o pe bucătăreasă și celălalt l-a alungat. Apoi s-au certat. Pentru numele lui Dumnezeu să mă previi de îndată dacă mai auzi vorbindu-se de astfel de lucruri. Cât îți datorez? 1,50 ruble. Filip Filipovici scoase din buzunar 3 monede strălucitoare și le întinse lui Feodor. Să dai 1,50 ruble unui ticălos ca asta, zău dacă nu-i păcat, se auzi o voce înnăbușită. Și apoi el însuși. Filip Filipovici se întoarse, își mușcă buzele și, fără să scoată o vorbă, îl împinse pe Gogoloi în sala de așteptare și îl încuie cu cheia. Înăuntru, Gogoloi protestă imediat, izbind cu pumnii în ușă. Destul, strigă Filip Filipovici cu glas trist. Nu ca pe îndoială, comentă Feodor insinuant, în viața mea n-am văzut un tip atât de obraznic. Bormental apăru ca din pământ. Vă rog, Filip Filipovici, nu vă faceți griji. Energicul esculap deschise ușa, pătrunse în sala de așteptare și pronunță cu un glas ce răzbătea până afară. Ce înseamnă asta? Te crezi într-o tavernă? Așa, aprobă Feodor sentențios, așa-i trebuie, și o scărmăneală bună. Hai, du-te, Feodor, murmură trist Filip Filipovici. Scuzați-mă, Filip Filipovici, dar îmi pare rău pentru dumneavoastră. 8. Nu și iarăși nu, insistă Bormental, te rog să-l pui. Ce să pun, bombăni Gogoloi nemulțumit. Vă mulțumesc, doctore, spuse amabil Filip Filipovici, că despre mine eu am renunțat să-i mai fac observații. În orice caz, nu-ți voi mai permite să mănânci până nu-l pui. Zina, ia maioneza. Cum adică să o ia? Se neliniști Gogoloi. Îl pun! Și ferind cu o mână farfuria de întreprinzătoarea Zina, cu cealaltă mână își prinse șervetul în jurul gâtului, ceea ce îl făcu să semene cu un client ce-și așteaptă rândul la bărbier. Și cu furculița, adăugă Bormental. Gogoloi scoase un oftat și începu să înmoaie bucăți de nisetru în sosul gros. Îmi mai dați un pic de vodcă? Cer și el. N-ai băut destul? Se informă Bormental. Am impresia că ai cam abuzat în ultimul timp. Vreți să faceți economie? Întrebă Gogoloi privind viclean. Nu vorbi prostii, interveni Filip Filipovici sever. Lăsați, profesorul, mă ocup eu de asta. Ascultă, Gogoloi, spui inepții și cel mai revoltător e că le proferezi cu atâta siguranță, pe un ton fără replică. Evident, nu trebuie să economisesc vodka, cu atât mai mult cu cât nu este a mea, ci a profesorului. Realitatea e că în primul rând îți face rău și în al doilea rând, nici chiar fără vodcă nu știi să te porți. Bormental făcu un gest către bufetul cu geamurile parțial închise. Zinocca, mai dă-mi un pic de pește, te rog, spuse profesorul. Între timp, Gogoloi luase carafa și își turnase un pahar de vodcă, spionându-l pe Bormental cu coada ochiului. Trebuie să-i servești și pe ceilalți, remarca asistentul. Și în această ordine, mai întâi Filip Filipovici, apoi eu și la urmă tu. Cu un surâs ironic, abia perceptibil, Gogoloi umplu paharele. La voi totul e reglementat ca pe un portativ. Șervetul aici, cravata acolo, scuzați-mă, vă rog, mulțumesc. Viața adevărată e altfel. Vă chinuiți cu toate astea de parcă ați mai fi pe vremea țarului. Atunci te-aș întreba ce faceți voi în adevărata viață. Gogoloi nu răspunse la această întrebare a lui Filip Filipovici, dar ridică paharul și declară: Ei bine, vă doresc tuturor
Și ție la fel, răspunse nu lipsit de ironie Bormental. Gogoloi goli paharul, făcu o strâmbătură, își apropie de nas o bucată de pâine, o adulmecă și o înghiți, în timp ce ochii se umpleau de lacrimi. Trecutul, proferă pe neașteptate Filip Filipovici, ca pierdut în gânduri. Bormental îi aruncă o privire uimită. Pardon? Trecutul, repetă profesorul, nu-i nimic de făcut. Klim, Bormental îl privi în ochi cu un aer deosebit de interesat. Credeți, Filip Filipovici? Nu cred, sunt sigur. Ar fi posibil? Bormental se întrerupse uitându-se la Gogoloi. Acesta îl privea încurcat, cu un aer bănuitor. Spater, spuse cu glas scăzut Filip Filipovici. Gut, răspunse asistentul. Zina aduse curca. Bormental îl servi pe Filip Filipovici cu un pahar de vin roșu și îi propuse unul și lui Gogoloi. Nu vreau. Aș prefera vodcă. Cu fața strălucind, sudoarea brobonindu-i fruntea, Gogoloi începu să se însuflețească. Se pare că vinul îl domolise un pic pe Filip Filipovici. Cu privirea limpezită se uita acum binevoitor la Gogoloi, al cărui cap negricios se contura pe fondul șervețelului ca o muscă pe o cană cu lapte. Înviorat de masă, Bormental era plin de neastâmpăr. Ce facem astă seară?" îl întrebă pe Gogoloi. Acesta a făcut cu ochiul. Mergem la circ. Ăsta e cel mai bun lucru." Toată ziua la circ, observă Filip Filipovici blajin. Mi se pare tare plictisitor. În locul vostru aș încerca măcar o dată să merg la teatru. Nu merg la teatru, spuse Gogoloi ostil și-și făcu semnul crucii în dreptul gurii. Râgâitul în timpul mesei taie pofta de mâncare celorlalți, observa automat Bormental. Scuzați-mă, dar, de fapt, ce-i împotriva teatrului? Gogoloi privi prin paharul gol ca printr-un ochean, cugetă o clipă și răspunse țuguindu-și buzele. E pentru imbecili. Vorbesc, curată contra revoluție. Filip Filipovici se lăsă pe speteaza scaunului și izbucni într-un râs sardonic, o adevărată explozie de aur scânteietoare. Bormental se mulțumi să ridice capul. Ar trebui să mai citești câte ceva, propuse el. Altfel știi, dar citesc. Și Gogoloi își turna cu un gest rapid și lacom o jumătate de pahar de vodcă. Zina, strigă Filip Filipovici alarmat, ia vodka, nu mai avem nevoie. Și ce citești? O imagine apăru în mintea profesorului. O insulă pustie, un palmier, un om înfășurat în piei de animale. Robinson, probabil că... Am citit, cum îi spune, corespondența lui Engels cu... cu Kautsky. Bormental, care tocmai ducea la gură o bucată de carne albă, rămase cu mâna în aer, iar Filip Filipovici vărsă un pic din vin. Gogoloi profită și dădu pe gât paharul de vodcă. Profesorul puse coatele pe masă și îl întrebă pe Gogoloi privindu-l fix. Îmi dai voie să te întreb ce ai reținut din această lectură? Gogoloi ridică din numeri. Nu sunt de acord. Cu cine? Cu Engels sau cu Kautsky? Amândoi. Foarte interesant, într-adevăr. Și tu personal ce propui? Ce să propun? Scriu și iar scriu. Un congres aici, nemți acolo, îți crapă capul. Nu trebuie altceva decât să iei totul și apoi să împarți. Exact cum mă gândeam, urlă Filip Filipovici bătând cu palma în masă. Exact, eram sigur. Și știi cum? Făcu Bormental interesat. Nu trebuie căutate mijloacele, explică Gogoloi, pe care văd că îl făcuse vorbăreț. Nu-i complicat. Sunt unii care au apartament cu 7 camere, 40 de perechi de pantofi și alții care bat străzile și caută ceva de halit prin lăzile de gunoi. Bineînțeles, la noi face aluzie când vorbești despre apartamente de 7 camere, nu? Întrebă profesorul sfidător încruntând din sprâncene. Gogoloi își trase capul între umeri și tăcu. Foarte bine, n-am nimic împotriva partajării. Câți pacienți ați amânat ieri, doctore? 39, răspunse prompt Bormental. 390 de ruble. Luând în considerare 3 persoane, nu le punem la socoteală pe femei, Daria Petrovna și Zina. Asta face pentru tine, Gogoloi, 300 de ruble. Fii amabil și plătește-mi-le. Asta e bună, răspunse Gogoloi cuprins de spaimă. Și pentru ce, mă rog? Pentru robinet și pisică, izbucni Filip Filipovici, părăsind tonul de ironie calmă. Filip Filipovici, se grăbi Bormental alarmat. Așteaptă, pentru scandalul pe care l-ai provocat și care ne-a obligat să oprim consultațiile. Este intolerabil. Un om care începe să sară ca nebunul în tot apartamentul, care smulge robinetele și care a omorât pisica doamnei Polasuhăr, care, Bormental completă, și alaltă erai mușcat o femeie pe scară, Gogoloi. Ești, se înroși Filip Filipovici. Mi-a dat o labă peste bot, scheună Gogoloi, doar nu-i un bot public. A făcut-o pentru că ai ciupit-o de sân, strigă Bormental răsturnând o cană. Urletele lui Filip Filipovici dezlănțuit acoperiră vocea doctorului.
Ești pe treapta cea mai de jos a evoluției, o ființă mediocră din punct de vedere intelectual. Toate actele tale sunt de-a dreptul animalice și în prezența a două persoane de formație superioară îți permiți, cu o dezvoltură intolerabilă, să dai sfaturi de ordin cosmic și de o stupizenie tot atât de cosmică asupra împărțirii bunurilor. Și pe lângă asta te îmbui cu pastă de dinți. Alaltăieri, preciză Bormândal. Ia uite, să-ți intre bine în cap și pentru că veni vorba, de ce ai furat alifia cu oxid de zinc pe care o ai pe nas? Ar trebui să taci și să asculți la ce ți se spune. Studiază ca să fii un membru aproape acceptabil al societății socialiste. De fapt, cine-i secătura care ți-a dat cartea aia? Pentru dumneavoastră, toți sunt secături, răspunse Gogoloi înfricoșat și buimăcit de acest atac pe două fronturi. Cred că știu, strigă Filip Filipovici roșu de mânie. Bine, așa-i. Joander mi-a dat-o. Nu e secătură. A făcut-o ca să mă formeze. Văd cum ești format de Kautsky, strigă profesorul care începuse să devină tot mai livid. Apăsă furios un buton în perete. Exemplul de azi o dovedește de minune. Zina! Zina! Strigă Bormental. Zina! Urlă Gogoloi terorizat. Zina a apărut palidă. Zina, acolo în sala de așteptare. E în sala de așteptare, nu-i așa? Da, acolo, răspunse umil Gogoloi. E verde, verde închis. O carte verde. Asta-i. O veți arde, strigă Gogoloi disperat. Aparține statului, e de la o bibliotecă. Corespondența lui, cum naiba îl cheamă, Engels, cu diavolul ăla, pe foc. Zina dispăru. Iar pe acest Jvonder, strigă Filip Filipovici, mușcând cu înverșunare dintr-o aripă de gâscă, o să-l spânzuri, pe cuvânt de onoare, de primul copac ce va ieși în cale. Porcul ăsta s-a fixat în casa asta ca un abces. Nu-i ajunge că scrie tâmpenii defăimătoare pe la ziare. Gogoloi privi pieziș către profesor cu o ironie răutăcioasă. Filip Filipovici îi întâlni privirea, dar tăcu. O să se întâmple o nenorocire în apartamentul ăsta, gândi profetic Bormental. Zina aduse pe o farfurie rotundă o prăjitură roșie pe o parte și rozalie pe cealaltă parte și puse o cafetieră pe masă. "N-o să mănânc," amenință Gogoloi. "Nimeni nu te-a invitat. Poartă-te cum se cuvine. Doctore, vă rog." Masa se sfârși în tăcere. Gogoloi scoase din buzunar o țigară mototolită și începu să fumeze. Filip Filipovici termină cafeaua și apoi privi la ceas și îl puse să sune la 8 fără un sfert. Apoi, așa cum făcea adesea, se lăsă pe spătarul gotic și luă ziarul de pe măsuță. "Vă rog, doctore, însoțiți-l la circ, dar pentru numele lui Dumnezeu, studiați programul să nu fie pisici." "Canalile astea au voie să intre la circ?" întrebă Gogoloi cu un aer amenințător. "Lasă să intre pe oricine," răspunse ambigu Filip Filipovici. "Ce programe sunt?" "La circul Solomonski," începu să citească Bormental, "sunt cei 4 Lusems și omul din punctul mort." "Ce sunt acești Lusems?" întrebă bănuitor Filip Filipovici. "Dumnezeu știe, pentru prima oară când întâlnesc cuvântul ăsta." "Atunci poate e mai bine să vedem ce este la Nichitin. E absolut necesar ca totul să fie foarte clar." "La Nichitin, iată-l, elefanți și regele acrobației." "Foarte bine. Ce zici de elefanți, dragul meu, Gogoloi?" întrebă profesorul cu un aer sceptic. Gogoloi se simți jignit. "Ce, credeți că eu nu mă pricep la nimic? O pisică e cu totul altceva." "Elefanții sunt animale folositoare." "Perfect. Din moment ce sunt utili, du-te să-i vezi. Încearcă să-l asculți pe Ivan Arnoldovici și nu zăbovi pe la bufet. Vă rog, doctore, fără bere." 10 minute mai târziu, Ivan Arnoldovici și Gogoloi, purtând pe cap o șapcă a la Donald și înfășurat într-o mânta de postav cu gulerul ridicat, plecară la circ. Liniștea reveni în apartament. Filip Filipovici se duse în cabinetul de lucru. Aprinse lampa cu abajur verde și o lumină blândă se răspândi. Profesorul începu să se plimbe de colo-colo. Minute în șir, capătul verzui al trabucului scânteie în încăpere. Filip Filipovici ținea mâinile în buzunar și gânduri sumbre chinuiau fruntea înaltă de savant. Plescăia din buze, fredona printre dinți și mormăia neîncetat ceva. În sfârșit, puse trabucul în scrumiere, se apropie de un dulap din sticlă și aprinse cele 3 lămpi puternice din plafon care scăldară biroul în lumină. Luă un mic bocal de pe la al 3-lea raft și îl examină cu un aer preocupat. În lichidul dens și transparent era suspendat micul tampon albicios care fusese extras din creierul lui Gogoloi. Dând din numeri cu o gură crispată, scoțând mormăituri inarticulate, Filip Filipovici îl devora din priviri, ca și cum încerca să descopere din acest micuț Gogoloi plutitor cheia evenimentelor de necrezut care bulversaseră casa Calabuhin. Și poate că savantul o va găsi?
Când termină de examinat, puse bocalul la loc în dulap, încuie ușa cu cheia, puse cheia în buzunarul vestei și se trânti pe divanul din piele, cu capul între umeri și mâinile înfundate în buzunarele hainei. Rămase îndelung așa, morfolind capătul unui al doilea trabuc și, în sfârșit, ca un bătrân Faust, exclamă în singurătatea verde a camerei: Dumnezeule, cred că am să o fac. Nu-i răspunse nimeni. Totul amuțise în apartament. După cum se știe, după ora 11 nu mai e aproape nicio mișcare pe ulița Obuhov. Din când în când răsuna pasul câte unui trecător întârziat. Cu mâna în buzunarul vestei, Filip Filipovici asculta melodia liniștitoare a ceasului muzical. Aștepta cu nerăbdare întoarcerea lui Gogoloi și a doctorului Bormantal. 9. E greu de știut ce hotărâse Filip Filipovici. Nu a întreprins nimic deosebit în timpul săptămânii care urmă și poate tocmai datorită acestei inactivități, viața casei păru deosebit de bogată în evenimente. La 6 zile după episodul cu apa și pisica, Gogoloi primi vizita tânărului care se dovedise a fi o tânără. Ea îi dădu actele de identitate și Gogoloi le vârâ imediat în buzunar, după care îl strigă pe doctorul Bormantal. Bormantal! Nu, ți-am mai spus să mă chem cu numele și patronimul, răspunse doctorul schimbându-se la față. E bine să notăm că în timpul celor 6 zile, chirurgul găsise motive să se certe de 8 ori cu elevul lui. În apartamentul din ulița Obuhov, atmosfera era încordată. Atunci spune-mi și tu pe nume și patronim, replică Gogoloi cu o logică irefutabilă. Nu! Tună Filip Filipovici din pragul ușii. Nu-ți permit să folosești acel nume și acel patronim în casa mea. Dacă nu vrei să-ți spun familiar Gogoloi, atunci eu și doctorul Bormantal vă vom spune domnule Gogoloi. Nu sunt domn, domnii sunt toți la Paris, lătră Gogoloi. Iar isprava lui Schwander, strigă Filip Filipovici. Mă voi ocupa mai târziu de secătura asta. Atât timp cât voi locui în acest apartament, aici nu va exista altceva decât domn. Altfel trebuie ca cineva să plece și acela vei fi mai degrabă tu decât eu. Voi da chiar azi anunț la ziar și crede-mă, îți voi găsi o cameră. Asta-i. Nu-i fi atât de idiot ca să plec de aici, răspunse Gogoloi pe un ton care nu lăsa nicio îndoială asupra intențiilor sale. Cum? Făcu Filip Filipovici cu fața atât de schimbată că Bormantal se repezi și îl reținu de mânecă, plin de duioasă solicitudine. Nu fi obraznic, domnule Gogoloi! Bormantal aproape că strigă. Gogoloi făcu o mișcare de retragere, scoase din buzunar 3 foi de hârtie, una verde, una galbenă și una albă, și zise arătându-le cu degetul: Priviți! Sunt membru al Asociației de Locatari din Imobil și am dreptul să ocup suprafața de 5 metri pătrați din apartamentul numărul 5 la locatarul principal Preobrajenski. Gogoloi se gândi o clipă și adăugă câteva cuvinte pe care Bormantal le înregistră mașinal ca pe o nouă expresie a creaturii. La revedere și n-am cuvinte. Filip Filipovici își mușcă buzele și făcu imprudența să pronunțe: Până la urmă îl omor pe acel Schwander. Ochii lui Gogoloi marcară interesul viu pe care îl treziseră aceste cuvinte. Filip Filipovici Vorstih, începu Bormantal pe un ton de punere în gardă. Da, dar îl știți cât de josnic e, continuă Filip Filipovici în rusă. Să-ți intre bine în cap, Gogoloi, domnule. Dacă îți mai permiți o astfel de ieșire, te voi lipsi de masă și, în general, îți voi suprima orice hrană în această casă. 5 metri pătrați, perfect, dar petecul ăla de hârtie nu mă obligă să te și hrănesc. Lui Gogoloi se făcu frică și întredeschise gura. Nu pot sta fără să mănânc, mormăi el. Unde-mi voi găsi rația zilnică? Atunci poartă-te cum se cuvine, făcură într-un glas cei 2 esculapi. Gogoloi se potoli și din ziua aceea nu mai provocă nimănui niciun neajuns, dacă nu îl punem la socoteală pe el însuși. Profitând de o scurtă absență a lui Bormantal, lua aparatul de ras și se tăia atât de profund pe obraz, încât profesorul și Bormantal îl cusură în câteva puncte, ceea ce provocă urlete și plânsete. Noaptea următoare, Filip Filipovici și devotatul Bormantal rămaseră în penumbra verde a biroului profesorului. În casă toată lumea dormea. Profesorul îmbrăcase halatul de casă albastru, iar în picioare avea papuci roșii. Bormantal era în cămașă și arbora bretele bleu marin. Pe masuța dintre cei 2, în vecinătatea unui album, se găsea o sticlă de coniac, o farfurioară plină de lămâie și o cutie cu trabucuri. În încăperea plină de fum, cei 2 oameni de știință discutau cu pasiune ultimul eveniment. În acea seară, Gogoloi șterpelise din biroul profesorului 2 bancnote de 10 ruble, puse sub un prespapier. Dispăruse din apartament și se întoarse târziu beat criță. Dar asta nu era totul. Adusese cu el 2 necunoscuți care făcuseră scandal pe scară și își manifestaseră intenția de a-și petrece noaptea în casă ca oaspeți ai lui Gogoloi.
Indivizii n-au plecat decât după ce Feodor, care asistase la această scenă, cu o manta largă zvârlită peste cămașa de noapte, chemase postul de miliție numărul 45. Indivizii o șterseseră de îndată ce Feodor a pus jos receptorul. După plecarea lor, nu s-a mai găsit nici măcar urma scrumierei de malachit care stătea pe consola de la intrare. Au dispărut de asemenea căciula de castor al lui Filip Filipovici și bastonul cu inscripția în litere de aur scumpului și stimatului Filip Filipovici, internii recunoscători în acea zi, și la o oarecare distanță cifra romană X. Cine sunt indivizii ăștia? Întrebase profesorul, amenințându-l pe Gogoloi cu pumnul. Acesta, clătinându-se și ținându-se de hainele de blană ce atârnau în vestibul, mormăise că nu-i cunoștea. Dar nu erau niște pui de cățea, ci niște tipi grozavi. Cel mai surprinzător e că erau amândoi complet beți. Cum au făcut-o, se miră Filip Filipovici, privind locul de pe polița pe care îl ocupase până nu de mult prețiosul baston. Specialiști, explicase Feodor, ducându-se să se culce cu o rublă în buzunar. Cât despre cele 20 de ruble, Gogoloi negă categoric și dădu explicații confuze, din care reieșea că nu era singur în apartament. Poate că le-a luat doctorul Bormantal, se întrebă Filip Filipovici cu un glas din care răzbătea amenințarea. Gogoloi ezită, deschise ochii împăienjeniți și emise o ipoteză. Poate că le-a luat Zina. Ce? Strigă Zina, care se ivise în prag ca o apariție, ținându-și cu o mână corsajul deschiat. Cum îndrăznești? Gâtul profesorului se congestiona. Calm, Zinușca, calm, spuse el, făcând spre ea un gest liniștitor. Nu te neliniști, o să lămurim. Zina a început să urle cu o gură căscată și mâna la claviculă. Zina, nu ți-e rușine? Cine ar crede? Ce rușine? Început să spună Bormantal descumpănit. Și profesorul, hai Zina, dă-mi voie să-ți spun că ești o proastă. Vaetele Zinei s-a oprit de la sine și toată lumea tăcu. Gogoloi începuse să se simtă rău. Lovindu-se cu capul de pereți, scotea un scheunat care nu era nici I, nici O, ci ceva asemănător cu iuhu. Chipul lui era palid, iar bărbia îi tremura spasmodic. Trebuie să-i dăm o găleată secăturii astea, să nu verse pe jos. E una în sala de tratament. Și toată lumea a început să alerge și să se agite în jurul lui Gogoloi. Când l-au dus la culcare, articulă cu un mare efort, sprijinându-se de Bormantal, o serie de înjurături cu un glas foarte blând și melodios. Toate acestea se petrecuseră pe la ora 1. Acum era aproape 3 dimineața, dar în birou cei doi bărbați excitați de coniac și de lămâie erau plini de avânt. Consumul de trabucuri fusese atât de substanțial, încât fumul plutea prin încăpere în trâmbe compacte să le tai cu cuțitul. Palid, dar cu privirea hotărâtă, doctorul Bormantal ridică un pahar cu siluetă fragilă și declară pe un ton emoționat. Filip Filipovici, nu voi uita niciodată ziua când, biet student flămând, m-am prezentat la dumneavoastră și dumneavoastră m-ați primit în umbra catedrei dumneavoastră. Credeți-mă, Filip Filipovici, sunteți pentru mine mult mai mult decât un profesor, mai mult decât un maestru. Permiteți-mi să vă sărut, scumpe Filip Filipovici. Dar, desigur, dragul meu, articulă cu o voce cleioasă profesorul emoționat, ridicându-se și făcând câțiva pași spre Bormantal. Acesta îl îmbrățișă și îl sărută pe mustața stufoasă, îngălbenită de tutun. Vă jur, Filip, sunt foarte mișcat, într-adevăr. Foarte mișcat. Vă mulțumesc, dragule. Mi se întâmplă să țip înainte de a opera. Iartă toanele unui bătrân. De fapt, sunt atât de singur. De la Sevilla la Granada. Cum puteți spune așa ceva, Filip Filipovici? Strigă sincer, indignat, impetuosul Bormantal. Dacă nu vreți să mă jigniți, să nu mai spuneți niciodată asta. Mulțumesc, către malurile sfinte, mulțumesc. Iar eu m-am atașat de dumneavoastră pentru că sunteți un medic de valoare. Filip Filipovici, trebuie să vă mărturisesc ceva. Bormantal se ridică, se duse și închise cu grijă ușa coridorului și reluă cu o voce joasă. E singura ieșire. N-aș îndrăzni să vă dau sfaturi, dar uitați-vă la dumneavoastră. Sunteți complet epuizat. Nu mai puteți să continuați să lucrați în aceste condiții. Absolut imposibil, recunoscă oftând Filip Filipovici. E de-a dreptul de neconceput. Ați spus ultima dată că vă este teamă pentru mine și nu puteți bănui, scumpe doctore, cât mai emoționat asta. Dar nu mai sunt un copil și îmi dau foarte bine seama de consecințele îngrozitoare care ar putea să survină. Sunt absolut convins că nu există altă ieșire. Profesorul se ridică, făcu un gest în direcția doctorului și început să se plimbe prin încăpere, punând în mișcare trâmbe de fum.
Nu încerca să mă tentezi. Nu-mi spune nimic. Nu vreau să mai ascult. Încearcă numai să-ți imaginezi ce s-ar întâmpla dacă suntem descoperiți. N-am avea nicio circumstanță atenuantă datorită originei sociale, chiar dacă ne aflăm pentru prima oară în fața unui tribunal, căci presupun că originea dumneavoastră socială nu-i cea care trebuie, scumpule. Vă rog, tata a fost judecător de instrucție la Vilno, răspunse trist Bormantal, golind un pahar de coniac. Vedeți, e o ereditate rea. Nici nu se poate închipui ceva mai îngrozitor. De fapt, mă înșel. A mea este încă și mai rea. Tatăl meu a fost arhiepiscop la o catedrală. Mulțumesc. De la Sevilla la Granada și gata procesul. Filip Filipovici, sunteți o somitate mondială și din cauza unui, scuzați-mi expresia, unui pui de cățea, de cum ar putea îndrăzni să se atingă de dumneavoastră? Un motiv în plus ca să nu o facă, obiectă gânditor Filip Filipovici, oprindu-se în fața dulapului verde. Dar de ce? Pentru că dumneavoastră nu sunteți o somitate mondială. Înțeleg. Vezi, să abandonez un coleg în mijlocul catastrofei și să mă pun la adăpostul renumelui meu, scuzați-mă, dar sunt universitar moscovit, nu un gogoloi. Filip Filipovici își îndreptă cu semeție umerii și deodată semănă cu un străvechi rege al Franței. Ah, Filip Filipovici, exclamă trist Bormantal, ce veți face atunci? Veți aștepta ca licheaua asta să se transforme în om? Profesorul îl întrerupse, făcând un gest cu mâna. Își turnă un pic de coniac, sorbi o înghițitură, subse o rondelă de lămâie și în cele din urmă spuse: Ivan Arnoldovici, credeți că mă pricep cât de puțin la anatomia și la fiziologia, să zicem, a sistemului cerebral uman? Care-i părerea dumneavoastră? Ce întrebare, Filip Filipovici, răspunse cu căldură Bormantal, ridicând brațele. Bun, fără falsă modestie, cred că pot afirma că în acest domeniu nu sunt ultimul venit în Moscova. Bormantal îl întrerupse vehement. După părerea mea, sunteți chiar primul, și nu numai la Moscova, ci și la Londra sau Oxford. Să admitem că e așa, deci, viitor profesor Bormantal, ascultă ce-ți spun. Nimeni n-ar reuși vreodată. Nu încape nicio umbră de îndoială. Inutil până și să pui problema. Citează-mă pur și simplu și zi. Preobrajenski afirmă asta. Finita clim. Ca un ecou la strigătul pompos al lui Filip Filipovici, dulapul de sticlă răspunse cu un clim sonor. Sunteți Bormantal, primul dintre discipolii mei și după cum m-am putut convinge astăzi, prietenul meu. Prietenului îi voi încredința un secret și știu sigur că nu veți înșela încrederea bătrânului măgar care sunt. Vă voi spune deci că Preobrajenski a făcut toate această operație ca un debutant. Bineînțeles a făcut o descoperire și dumneavoastră îi știți importanța. Profesorul își întinse trist mâinile spre fereastră ca pentru a lua orașul drept martor. Dar spuneți-o de-a dreptul, Ivan Arnoldovici, că singurul rezultat al acestei descoperiri este acel gogoloi care ne va ajunge până aici. Profesorul își lovi cu latul palmei gâtul zbârcit sub bărbie. Fiți sigur. Dacă cineva ar avea ideea să mă întindă aici și să mă aplice o corecție bună, i-aș da cu plăcere 50 de ruble pentru asta. De la Sevilla la Granada. La dracu. Am petrecut 5 ani tot scoțând la hipofize. Știți bine, am prestat o muncă inimaginabilă. Și acum îmi pun această întrebare. Ca să ajung unde? Pentru că într-o zi să transform un câine adorabil într-un monstru care face să ți se ridice părul măciucă? A fost cu adevărat o muncă de excepție. Sunt întru totul de acord cu dumneavoastră. Iată ce se întâmplă, doctore, când un cercetător, în loc să urmeze pas cu pas natura, violentează lucrurile și încearcă să ridice un colț al vălului. Ține, prinde acest gogoloi și descurcă-te. Dar, profesore, dacă ar fi fost creierul unui Spinoza... Da, răgni Filip Filipovici, da, cu atât mai mult ar fi trebuit să fie atent ca acest câine nefericit să nu moară pe masa de operație. Da... N-am făcut în viața mea o altă atât de dificilă. S-ar putea grefa hipofiza unui Spinoza sau a oricărui alt om ca să faci dintr-un câine o făptură de un nivel excepțional. Dar la ce naiba, te întreb? La ce bun mă rog să fabrici în mod artificial tot acești Spinoza, când orice femeie poate să-i zămislească în orice clipă? Doamna Lomonosov și-a adus foarte bine pe lume ilustrul vlăstar. Doctore, umanitatea însă și are grijă zilnic ca procesul de evoluție printre rebuturi de tot felul să scoată la iveală și câteva duzini de genii eminente, onoarea globului terestru. Înțelegeți acum, doctore, de ce am respins concluziile la care ați ajuns în ceea ce îl privește pe Gogoloi? Descoperirea mea, de care faceți atâta caz, nu valorează nici cât o ceapă de gerată.
Nu protestați, Ivan Arnoldovici, nu arunc niciodată vorbe în vânt. Interesul teoretic este incontestabil, fie. Fiziologii vor fi entuziasmați, Moscova în delir, dar practic, ce am obținut? Profesorul arătă cu degetul către sala de tratament unde dormea Gogoloi. O pușlama înveterată. Și cine este el? Clim Ciuguchin, Bormantal deschise gura. Și iată, 2 condamnări. Alcoolism, să împarți totul, o căciulă și 20 de ruble dispărute. În acest moment, Filip Filipovici se gândi la bastonul primit ca amintire și se înroși și mai mult. Pe scurt, un porc și un bădăran. În sfârșit, voi găsi până la urmă bastonul acesta. Într-un cuvânt, hipofiza e cheia personalității umane. De la Sevilla la Granada. Filip Filipovici țipa, își rotea ochii furibund. Hipofiza e chiar creierul în miniatură. Puțin îmi pasă de ce îi se poate întâmpla. Se poate duce foarte bine și la dracu. Ceea ce mă interesa era aspectul eugenistic, ameliorarea speciei umane. Și am picat pe problema întineririi. Crezi că fac toate astea pentru bani? Sunt înainte de toate un om de știință. Sunteți un mare savant, afirmă Bormantal luând o înghițitură de coniac. Avea ochii injectați. Când acum 2 ani am extras din hipofiză hormonii sexuali, am hotărât să mă dedau la o mică experiență. Și ce a rezultat? Doamne, hormonii ăștia din hipofiză, vă asigur, doctore, am ajuns la culmea disperării, sunt complet pierdut. Bormantal își suflecă pe neașteptate mânecile și spuse privind puțin șașiu. Ei bine, dragă profesore, cu permisiunea dumneavoastră, îmi voi asuma eu riscul de a otrăvi această creatură. Puțin îmi pasă de taică-miu, judecătorul ăla de instrucție, căci în cele din urmă, opera asta a dumneavoastră nu e altceva decât o creatură experimentală. Filip Filipovici își pierdu brusc toată ardoarea. Se lăsă să cadă într-un fotoliu și spuse: Nu voi permite să faci asta, dragă copile. Am 60 de ani. Vă pot da sfaturi. Nu vă lăsați niciodată să ajungeți la crimă, indiferent care ar fi motivele. Păstrați-vă mâinile curate până la moarte. Iertați-mă, Filip Filipovici, dar ce se va întâmpla dacă Schwonder va continua să se ocupe de educația lui? Dumnezeule, încep să realizez cu groază ce ar putea deveni acest Gogoloi. Înțelegi acum? Eu am înțeles la 10 zile după operație, dar Schwonder e un prost de cea mai joasă speță. Nu înțelege. Încearcă prin toate mijloacele să-l dreseze împotriva mea, fără să realizeze că dacă cineva îl va stârni la rândul lui împotriva dresorului, acesta din urmă va fi complet distrus. Dar nu-l interesează decât pisicile, un om cu inimă de câine. Nu, protestă îndurerat Filip Filipovici. Faci o imensă greșeală, doctore. Vă implor, nu calomniați câinele. Pisicile e ceva trecător, e o chestiune de disciplină de 2 sau 3 săptămâni, vă certific, cel mult o lună, și va înceta să le mai vâneze. De ce nu imediat? E în natura lucrurilor, Ivan Arnoldovici, ce-i de mirare? Hipofiza nu e suspendată în aer, nu trebuie să uităm că e grefată pe un creier de câine. Lăsați-i timpul să se adapteze. În prezent, Gogoloi nu prezintă decât câteva reminiscențe din comportamentul canin și înțelegeți-l, pisicile reprezintă lucrul cel mai bun din câte face. Drama este că nu mai are inimă de câine, ci una de om și încă cea mai ticăloasă inimă de om din câte există. În culmea exaltării, Bormantal își strânse pumnii lui puternici, ridică din numeri și spuse o hotărâre. Destul, o să-l omor. Vă interzic, răspunse categoric Filip Filipovici. Permite... Profesorul ciuli deodată urechile și ridică un deget. O clipă. Mi se pare că aud pași. Cei 2 bărbați tăcură brusc și ciuliră urechile, dar pe coridor era liniște deplină. Am crezut... Și profesorul reluă în grabă discursul său pasionat. De mai multe ori au revenit în rusă cuvintele act criminal. Așteptați, îl întrerupse la rândul lui Bormantal, îndreptându-se către ușă. Au putut distinge pași care se apropiau însoțiți de mormăituri. Bormantal deschise ușa și de uimire făcu un salt înapoi, în timp ce profesorul rămase țintuit în fotoliul său. În dreptunghiul de lumină de pe coridor se găsea Daria Petrovna îmbrăcată în singura sa cămașă de noapte, cu obrajii în flăcări și privirea răzbunătoare. Profesorul și asistentul lui fură uluiți de generozitatea formelor acelui trup puternic care li se păru gol. Daria Petrovna ținea ceva între mâinile ei puternice și acel ceva se zbătea târând pe podea niște picioare scurte acoperite cu păr negru. Acest ceva era evident Gogoloi, complet năucit, de-abia trezit din beție, zbârlit și neavând altceva pe el decât cămașa. Majestos, despuiată, Daria Petrovna îl scutura pe Gogoloi ca pe un sac de cartofi. Priviți numai, domnule profesor, starea oaspetelui nostru, Telegrafovici.
Eu am fost măritată, dar Zina este încă o fată tânără neștiutoare. Din fericire, m-am trezit eu. Odată terminat discursul, Daria Petrovna fu cuprinsă de un brusc acces de pudoare. Scoase un țipăt, își acoperi pieptul cu mâinile și fugi. Filip Filipovici păru că își vine în fire. Pentru Dumnezeu, scuză-ne, Daria Petrovna!" strigă după ea Stacojiu. Bormental își suflecă un pic mânecile cămășii și porni spre Gogoloi. Filip Filipovici îi întâlni privirea și se înspăimântă. Ce-i de gând, doctore, v-am interzis?" Bormental îl apucă cu o mână pe Gogoloi de guler și îl scutură cu violență încât îi sfâșie cămașa. Filip Filipovici se puse între ei și încercă să smulgă trupul pipernicit al lui Gogoloi din strânsoarea chirurgului. "N-aveți dreptul să mă bateți!" țipă Gogoloi, care pe jumătate sufocat se străduia să reia contactul cu podeaua. Dintr-o dată luciditatea îi revenise. "Doctore!" tună Filip Filipovici. La rândul lui, Bormental își venise un pic în fire și îl lăsă pe Gogoloi, care se puse numai decât pe plâns. "Foarte bine," șuieră Bormental. "Să așteptăm până mâine dimineață. Îi rezerv o surpriză pentru când se scoală și se va trezi din beție." Apoi îl apucă pe Gogoloi de subțiori și îl târâ către sala de tratament. Gogoloi încercă un ultim atac prin surprindere, dar picioarele nu-l ascultară. Filip Filipovici se propti bine pe picioare, zvârlind în lături poalele halatului de casă, ridică privirea către lampa de plafon și proferă cu brațele către cer. "Fie. De această dată, 10. Surpriza anunțată de doctorul Bormental nu se produse a doua zi dimineață, pentru simplul motiv că Poligraf Poligrafovici dispăruse din casă. Bormental se înfurie, fu cuprins de disperare, se autogratulă drept măgar bun de samar, căci n-avusese grijă să ascundă cheia de la ușa de la intrare, urlă că asta era de neiertat și încheie urându-i lui Gogoloi să fie călcat de un autobuz. Filip Filipovici era în biroul său și își trecea degetele prin păr. "Îmi imaginez ce va face în lumea de afară, îmi imaginez foarte bine. De la Sevilla la Granada, Dumnezeule. Poate că e încă în cârdășie cu cei din comitetul de bloc," strigă deodată Bormental și se năpusti ca un posedat afară din apartament. La sediul comitetului de bloc îi ceru socoteală atât de violent lui Jvonder, încât acesta redactă o plângere adresată Tribunalului Popular de Cartier, strigând că nu era pus acolo ca să supravegheze pe întreținutul profesorului Preobrajenski, cu atât mai mult cu cât acest Poligrafovici, despre care era vorba, este un ticălos care nu mai târziu decât ieri seară a luat 7 ruble din casieria comitetului pretextând cumpărarea unor manuale la cooperativă. Feodor, care fusese gratificat cu acest prilej cu 7 ruble, răscoli casa de sus până jos, fără a găsi nici urmă de Gogoloi. Tot ce s-a putut afla a fost că Gogoloi a părăsit casa în zori, luându-și cu el șapca, fularul și paltonul și toate actele, plus o sticlă de rachiu de scorușe, pe care o găsise în bufet, ca și mănușile doctorului Bormental. Daria Petrovna și Zina nu-și ascundeau bucuria și își exprimau speranța că Gogoloi nu se va mai întoarce. Chiar în ajun, el mai împrumutase 3 ruble și 50 de copeici de la Daria Petrovna. "Asta o să te învețe minte," răgni Filip Filipovici, amenințând-o cu pumnul. Toată ziua aceea, ca și în cursul zilei următoare, apelurile telefonice s-au succedat și cei 2 medici au primit un număr neobișnuit de vizite. În cea de-a 3-a zi s-au consultat cu privire la oportunitatea înștiințării poliției pentru a încerca să-l caute pe Gogoloi în vârtejul capitalei. Abia fu pronunțat cuvântul poliție că liniștea venerabilă a uliței Obuhov fu sfâșiată de muncetul unui motor de camion. Geamurile casei zângăniră. O sonerie cutezătoare răsună și Poligraf Poligrafovici își făcu intrarea cu o demnitate neobișnuită. Fără să spună o vorbă, își scoase șapca, își atârnă paltonul în vestibul și apăru apoi sub un aspect în întregime inedit. Purta o haină de piele prea largă pentru el, niște pantaloni jerpeliți din același material și ghete înalte englezești închise cu șireturi până la genunchi. Un miros incredibil de pisică se răspândi în toată camera. Preobrajenski și Bormental, ca la comandă, încrucișară brațele pe piept, se plantară în fața ușii și așteptară primele explicații ale lui Poligraf Poligrafovici. Acesta din urmă își netezi părul sârmos, tuși și aruncă o privire circulară în jur. În mod evident, dezvoltura lui nu avea alt scop decât să-i ascundă stânjeneala. În cele din urmă deschise gura. "Filip Filipovici, mi-am găsit o slujbă." Cei 2 medici scoaseră câteva zgomote inarticulate. Preobrajenski și reveni primul. Întinse o mână și spuse: "Dăm hârtia." Pe foaie erau scrise următoarele: "Purtătorul prezentei, tovarășul Poligraf Poligrafovici Gogoloi, își asumă direcția efectivă a subscripției de epurare a animalelor vagabonde, pisici, etc., a orașului Moscova." "Înțeleg," pronunță cu greu Filip Filipovici.
Și cine te-a determinat să intri acolo? De fapt, cred că nu e greu de bănuit. Da, Schwander, recunosc cu gogoloi. Aș putea să te întreb de unde vine mirosul ăsta respingător pe care îl răspândești? Gogoloi își adulmecă haina cu un aer încurcat. Cum miroase? Miroase a muncă. Ieri am răsucit fără încetare gâtul la o droaie de pisici. Filip Filipovici mormăi ceva și aruncă o privire lui Bormândal. Ochii celui din urmă păreau două găuri de foc ațintite asupra lui Gogoloi. Fără avertisment, el se repezi la poligraf și l-a apucat de piept cu o mână fermă. Ajutor, aici! Piui Gogoloi pălind. Doctore, nu voi comite nimic nesăbuit, nu vă fie teamă, Filip Filipovici, răspunse Bormândal cu un glas de gheață. Păi strigă, Zina, Daria Petrovna! Cele două femei apărură în ușă. Acum, repetă, făcu Bormândal, strângând ușor gâtul lui Gogoloi. Repetă. Vă rog umil. Foarte bine, repet, răspunse șuierând Gogoloi înspăimântat de tot. Își veni în fire, făcu o mișcare bruscă pentru a se desprinde din strânsoare și încercă să strige ajutor, dar țipătul nu ieși din piept. Doctore, vă implor. Gogoloi dădu din cap pentru a arăta că se supune și va repeta. Vă cer umil iertare, Daria Petrovna și dumitale Zinaida Prokofievna, șopti Zina înspăimântată. Prokofievna, repetă Gogoloi cu o voce răgușită, dacă mi-am permis... Rușinoasa ofensă din această noapte, pe când eram în stare de ebrietate. De ebrietate. Niciodată nu voi mai... Nu voi... Lasă-l, Ivan Arnoldovici, se rugară în cor cele două femei. O să-l sugrumați. Bormândal îl eliberă pe Gogoloi și spuse. Te așteaptă camionul? Nu, doar m-a adus. Zina, spune-i șoferului că poate pleca. Altceva acum. Te-ai întors în apartamentul lui Filip Filipovici? Unde ați vrea să mă duc? Răspunse timid Gogoloi privind buimăcit în jur. Foarte bine. În acest caz, să nu te mai văd. Să nu te mai aud. Altfel vei avea de-a face cu mine pentru orice nesăbuință. E limpede? E limpede. În tot timpul acestei scene, Filip Filipovici, sprijinit de cantul ușii, păstrase tăcerea, rozându-și unghiile și fixând cu încăpățânare parchetul. Deodată ridică privirea către Gogoloi și întrebă cu voce surdă ca de automat. Ce se întâmplă cu om? Cu pisicile pe care le ucizi. Sunt jupuite și li se ia pielea, explică Gogoloi. Vor face blănuri pentru muncitori. După care în apartament se instală liniștea. O liniște care dură 2 zile. Poligraf Poligrafovici pleca dimineața cu camionul, se întorcea seara și mânca fără să scoată o vorbă în compania profesorului și a lui Bormândal. Deși dormeau amândoi în sala de tratament, Bormândal și Gogoloi nu-și vorbeau. Bormândal fu primul care cedă. A treia zi, o tipă slăbănoagă, cu ochii făcuți și picioarele în ciorap de culoare deschisă, își făcu apariția în apartament și se arătă viu impresionată de splendoarea locului. În vestibul se izbi de profesor care se opri interzis și întrebă încruntând din sprâncene. Aș putea să știu cui? Mă duc cu ea la starea civilă. E dactilografa noastră. Va locui cu mine. Trebuie să-l scoatem pe Bormândal din sala de tratament. Are propriul lui apartament. Gogoloi dădu aceste informații în ton ursuz, chiar ostil. Filip Filipovici își miji ochii, reflectă un moment examinând-o pe tipa care se înroșise și o rugă curtenitor. Aveți amabilitatea să mă urmați în biroul meu? Vin și eu, interveni Gogoloi bănuitor. Dar Bormândal a părut ca din pământ. Regret, profesorul are de vorbit cu doamna. Noi rămânem împreună. Nu vreau, răspunse grosolan Gogoloi încercând să-l urmeze pe profesor și pe tânăra femeie roșie de rușine. Nu, pe aici te rog, făcu Bormândal, care l-apucă pe Gogoloi de încheietura mâinii și îl trase în camera de tratament. Timp de 5 minute din birou nu se auzi niciun zgomot. Apoi deodată răzbătură suspine înnăbușite. Filip Filipovici stătea în picioare la masa de lucru în fața tinerei femei care plângea într-o batistă de dantelă destul de murdară. Mi-a spus mizerabilul că a fost rănit în luptă. Minte! Filip Filipovici înălță capul și continuă. Vă deplâng sincer, dar să trăiești cu primul venit numai pentru poziția lui. Copila mea este o rușine, iată ce... Filip Filipovici deschise un sertar al biroului și scoase 3 bancnote de 10 ruble. Voi muri otrăvită, suspină tânăra femeie. La cantină în fiecare zi dau numai carne împuțită. M-a amenințat. Mi-a spus că a fost comandant în Armata Roșie. Cu mine a spus vei locui într-un apartament luxos, avansuri în fiecare zi. Fondul e bun, spunea, dar am oroare de pisici. Mi-a luat inelul ca amintire. Fondul e bun? O, la! Din Sevilla la Granada. Luați-o de la capăt, sunteți încă atât de tânără. Și l-ați găsit într-adevăr sub acel portal? Hai, luați banii când vi se oferă, roșii profesorul.
Apoi ușa se deschise maestuos și la cererea lui Filip Filipovici, Bormental îl introduse pe Gogoloi. Acesta privea în toate părțile, iar părul îi se zbârlise pe cap ca o perie. Mizerabile!" strigă femeia cu ochii mânjiți de negreală și nasul marcat de dâre umede. De unde-i cicatricea de pe frunte? Vrei să-i explici acestei doamne?" îi ceru cu perfidie Filip Filipovici. Gogoloi jucă ultima carte. Am fost rănit în lupta împotriva lui Colceag." Tânăra se ridică și porni către ușă, suspinând zgomotos. Stați!" strigă profesorul. Așteptați o clipă. Inelu, te rog." Gogoloi, supus, acesta scoase de pe degetul lui un inel gros ornat cu un smarald. Bine, izbucni el deodată furios. O să-ți o plătesc. Mâine voi proceda la o reducere de personal." Nu-ți fie teamă, strigă Bormental. Nu-i voi permite să o facă, fie ce-o fi. Apoi se întoarse și aruncă lui Gogoloi o privire care îl sili pe acesta să facă un pas înapoi, gata să dea cu capul de șifonier. Cum o cheamă? Te întreb numele ei, răgni Bormental. Vasnețova, răspunse Gogoloi, căutând din privire o posibilă ieșire. În fiecare zi, continuă Bormental, apucându-l de reverul hainei, în fiecare zi mă voi duce personal să mă asigur că cetățeana Vasnețova nu a fost dată afară. Și dacă vreodată dacă aflu că a fost concediată, eu te voi ucide chiar aici, cu propriile mele mâini. Ia aminte, Gogoloi, nu glumesc. Ca fascinat, Gogoloi nu-și lua privirea de la nasul lui Bormental. Și eu pot găsi un revolver, mormăi el fără convingere și, reușind să se elibereze, profită și o zbughi pe ușă, fără să mai ceară și restul. Ia aminte, îl urmă pe coridor vocea lui Bormental. În timpul nopții și dimineții următoare, o liniște prevestitoare de furtună se abătu asupra apartamentului. Toată lumea tăcea, dar când Poligrafovici, chinuit încă de dimineață de un presentiment sinistru, luă cu un aer preocupat camionul ce-l ducea la slujbă, profesorul Preobrajenski primi la o oră cu totul neobișnuită pe unul din foștii lui pacienți. Un bărbat solid și corpulent în uniformă militară. Intrând în birou, își pocni ceremonios călcâiele, salutându-l pe profesor. Ei bine, estimabile, au revenit durerile?" întrebă Filip Filipovici, tras la față. Luați loc, vă rog." Mersi, nu, profesore," răspunse vizitatorul. Vă sunt foarte recunoscător. Cu totul altceva m-a adus. Stima pe care vă port. Să găsesc mijlocul de a vă avertiza. Baliverne, evident, dar e un ticălos." Pacientul căută în servietă și scoase o foaie de hârtie. Din fericire am fost informat imediat. Filip Filipovici își potrivi lornionul la ochelari și începu să citească, bombănind printre dinți în timp ce se schimba la față. Și de asemenea, amenințând că îl omoară pe președintele comitetului de bloc, tovarășul Jvonder, ceea ce dovedește că deține arme de foc. Ține de asemenea discursuri contrarevoluționare și chiar a ordonat servitoarei lui Zinaida Prokofievna Bunina să-l arunce pe Engels la privată, comportându-se astfel ca un menșevic notoriu împreună cu asistentul lui Bormental Ivan Arnoldovici, care locuiește clandestin în apartament fără a fi înregistrat. Semnat directorul subsecției de epurare P.P. Gogoloi, atestat de președintele comitetului de bloc Schwonder, secretar Petrușkin. Îmi permiteți să o păstrez?" întrebă Filip Filipovici cu fața plină de pete livide. Dar nu cumva, scuzați-mă, aveți nevoie de ea pentru a lăsa afacerea să-și urmeze cursul legal?" Iertați-mă, profesore," se indignă pacientul cu nările palpitând, dar aveți într-adevăr o părere proastă despre noi eu și început să se umfle în pene ca un curcan. Scuză-mă, dragă prietene, scuză-mă, mormăi Filip Filipovici. Nu am avut intenția să vă jignesc. Nu vă supărați, sunt atât de obosit. Vă cred, făcu pacientul deodată conciliant, dar totuși ce ticălos. Aș fi curios să-l văd. Prin toată Moscova circulă adevărate legende pe seama dumneavoastră. Descurajat, Filip Filipovici se mulțumi să-și ridice o mână și pacientul observă că profesorul se gârbovise și parcă albise chiar în ultimul timp. Ca de obicei, crima îndelung plănuită se înfăptui pe neașteptate. Poligrafovici se întoarse cu camionul cu inima străpunsă de o surdă neliniște. Vocea lui Filip Filipovici îl invită să intre în sala de tratament. Gogoloi se execută un pic mirat și îl găsi pe profesor în tovărășia lui Bormental cu chipul împietrit. Un nor de furtună părea că plutește în preajma asistentului. Țigara îi tremura în mâna stângă pusă pe brațul strălucitor al scaunului de consultații. Cu un calm de rău augur, Filip Filipovici ordonă: ia-ți imediat toate lucrurile, pantalonii, paltonul și tot ce ai nevoie și șterge-o de aici. Cum adică să o șterg? Întrebă Gogoloi sincer uluit. Șterge-o de aici chiar azi, repetă profesorul pe un ton monocord, absorbit în contemplarea propriilor unghii.
Un spirit rău păru să pună stăpânire pe Poligraf Poligrafovici. Simți că se apropie sfârșitul fatal și, conștient de prăpastia ce se deschidea sub picioarele lui, se aruncă de bunăvoie în brațele destinului și lătră pe un ton sacadat. Ce înseamnă toate astea? Credeți că mă voi lăsa așa de ușor? Am dreptul la 5 metri pătrați ai mei și intenționez să-i păstrez. Cărăbănește-te din acest apartament, șopti profesorul cu vocea strangulată. Gogoloia alergă singur în întâmpinarea Pierzaniei. Ridică brațul stâng acoperit de zgârieturi care răspândeau un insuportabil miros de pisică și îl întinse cu un gest obscen către profesor. Apoi scoase din buzunar un pistol pentru a-l neutraliza pe redutabilul Bormental. Țigarea țâșni ca o stea căzătoare din mâna acestuia și câteva clipe după aceea, Filip Filipovici, îngrozit, se repezi printre cioburi de sticlă spartă către scaunul unde zăcea potolit directorul subsecției de epurare. Călare pe pieptul lui, Bormental îl sufoca cu o pernunță albă. După câteva minute, doctorul Bormental ieși, schimbat la față, și se duse să fixeze pe ușa de la intrare, alături de sonerie, anunțul următor. Astăzi nu se dau consultații, profesorul fiind bolnav. Vă rugăm, nu sunați. Doctorul tăie firul soneriei cu un cuțitaș strălucitor și își examină în oglindă fața marcată de zgârieturi sângerânde și mâinile cuprinse de un tremur ușor. Apoi se îndreptă către ușa bucătăriei și strigă din prag către Zina și Daria Petrovna. Profesorul vă cere să nu părăsiți apartamentul. Bine, răspunseră timid cele două femei. Dacă îmi permiteți, voi încuia ușa de la intrarea de serviciu și voi păstra cheia, reluă Bormental, care încerca să se ascundă după ușă, mascându-și fața cu mâna. E numai temporar, nu pentru că nu am avea încredere în voi, dar ar putea veni cineva și ați putea deschide, iar noi nu vrem să fim deranjați. Avem treabă. Bine, răspunseră din nou cele două femei livide. Bormental încuie ușa de serviciu, ușa principală și pe cea care separa culoarul de vestibul, apoi se auzi zgomotul pașilor lui îndreptându-se către sala de tratament. În apartament se așternu liniștea. Furișe și răutăcioase, umbrele crepuscului se insinuară în casă și tenebrele se instalară. Mai târziu, e adevărat, vecinii au afirmat că în acea seară ferestrele de la sala de tratament au strălucit cu toate luminile aprinse și unii au susținut că ar fi văzut trecând boneta albă a profesorului în persoană. Dar e greu de verificat. Zina a pomenit de asemenea, când totul se termina, de spaima de moarte pe care i-o provocase Ivan Arnoldovici în biroul profesorului, după ce cei doi bărbați au părăsit sala de tratament. Chircit în fața șemineului, doctorul era preocupat să ardă cu propriile sale mâini un caiet cu coperte albastre, asemănătoare celor în care profesorul își consemnase observațiile clinice. Tot după părerea Zinei, fața doctorului era verde și acoperită, de urme de zgârieturi. Filip Filipovici era și el în acea seară de nerecunoscut. Și în plus, dar e posibil ca tot ce povestește neștiutoarea fată din strada Precistienca să nu fie altceva decât un șir de minciuni. Un fapt e sigur. În seara aceea, o liniște absolută, înspăimântătoare, domnea în tot apartamentul. Epilog. Într-o noapte, mai exact la 10 zile după meciul din sala de tratament, în apartamentul profesorului Preobrajenski, ulița Obuhov, răsună puternic soneria. Poliția criminală și judecătorul de instrucție, deschideți, vă rog! Zgomote de pași, lovituri în ușă și sala de așteptare strălucitor luminată, cu vitrinele refăcute, se umplu de o mulțime de oameni. Se aflau acolo doi oameni în uniformă de milițian, un altul cu paltonul negru și cu servietă, președintele Schwonder, palid, cu același aer răutăcios dintotdeauna, tânărul care era de fapt o tânără, portarul Feodor, Zina, Daria Petrovna, Bormental, sumar îmbrăcat, și care încerca pudic să-și ascundă pieptul lipsit de cravată. Ușa biroului se deschise, lăsându-l să treacă pe Filip Filipovici, înfășurat în faimosul său halat de casă, albastru-azur. Toată lumea a putut constata dintr-o privire că mina lui se ameliorase mult în ultima săptămână. Era adevăratul Filip Filipovici, plin de energie și autoritate, cel care îi întâmpina pe vizitatorii nocturni, scuzându-se că îi primește în halat. Vă rog, profesore, spuse personajul în haine civile, părând tare încurcat, și care reluă apoi pe un ton ezitant. E o situație tare dezagreabilă. Avem un mandat de percheziție și... Omul aruncă o privire piezișă către mustața lui Filip Filipovici. Un mandat de arestare în funcție de rezultatul percheziției. Ochii profesorului se îngustară. Sub ce învinuire îmi permiteți să vă întreb? Și cine este acuzat? Omul se scărpină pe obraz, scoase o hârtie din servietă și declară:
Preobrajenski, Bormental, Zinaida Bunina și Daria Ivanovna sunt acuzați de asasinat asupra persoanei directorului subsecției de epurare a Serviciului Municipal al orașului Moscova, Poligraf Poligrafovici Gogoloi. Ultimele cuvinte fură acoperite de văicărelile zilei. Urmă un tărăboi de nedescris. Filip Filipovici ridică din numeri imperial. Nu înțeleg cine e acest Gogoloi. Scuzați-mă, vorbiți cumva de câinele meu, cel pe care l-am operat? Permiteți-mi, profesore, nu mai era un câine, ci un om. În asta constă toată problema. Vă referiți la faptul că vorbea? Asta nu înseamnă că era om. De altfel, nu are nicio importanță. Câinele Gogoloi trăiește și nimeni n-a încercat niciodată să-l ucidă. Omul negru ridică din sprâncene cu un aer uluit. În acest caz, profesore, va trebui să ni-l prezentați. A dispărut de 10 zile în circumstanțe, iertați-mă, cel puțin suspecte. Doctore Bormental, vreți să-i arătați pe Gogoloi domnului judecător, ordăna Filip Filipovici. Doctorul Bormental ieși cu un surâs ambigu în colțul buzelor. Reapăru imediat, fluieră și un câine cu aspect ciudat țâșni din cabinetul de lucru. Unele porțiuni din trup îi erau spâne, în timp ce pe altele blana începuse să-i crească. Înaintă ca un câine de circ pe labele dinapoi, apoi reveni pe toate patru și privi în jurul lui. O liniște mormântală îngheță întreaga asistență. Apariția de coșmar avea o cicatrice purpurie în jurul frunții. Se ridică iar pe labele din spate și se duse surzând să se așeze într-un fotoliu. Cel de-al doilea milițian se închină și făcu brusc un salt înapoi, călcând-o pe Zina pe picioare. Omul în negru, care rămăsese cu gura căscată, îngăimă. Dar cum permiteți? Lucra la epurare. Nu eu l-am îndrumat acolo, răspunse Filip Filipovici. Dacă nu mă înșel, domnul Schwonder l-a recomandat. Nu mai înțeleg nimic, făcu omul în negru descumpănit. Se întoarse către primul milițian. El e? El, cu siguranță, răspunse milițianul cu o voce neutră. Chiar el, interveni Feodor, dar i-a crescut iar barbă, canalia. Dar vorbește și acum, dar din ce în ce mai puțin. Profitați de ocazie înainte să amuțească de tot. Dar de ce? Întrebă moale omul în negru. Filip Filipovici ridică din numeri. Știința nu cunoaște încă mijlocul de a transforma animalele în oameni. Am încercat, dar fără succes, după cum vedeți. A vorbit un timp, apoi a început să se întoarcă la starea lui primitivă. Atavismul. Interzis să înjuri, lătră pe neașteptate câinele și părăsi fotoliu. Bărbatul în negru păli, scăpă servieta și leșină. Un milițian reuși să-l prindă de braț pe când Feodor îi veni în ajutor și îl susținu din spate. Din talmeș-balmeșul care urmă, țâșniră 3 fraze. Filip Filipovici, valeriană, e o sincopă. Doctorul Bormental, dacă Schwonder mai apare vreodată în apartamentul profesorului Preobrajenski, îl arunc cu mâinile mele în golul scării. Schwonder, solicit ca aceste cuvinte să fie consemnate în procesul verbal. Țevile își făceau auzite armoniile lor cenușii. În spatele storurilor trase se întindea noaptea profundă a Precistiencă, întreruptă de steaua ei solitară. Ființa superioară, marele binefăcător al câinilor, era așezat în fotoliul său. Câinele Gogoloi stătea întins pe covor, foarte aproape de divanul din spate. De dimineață, ceața de martie îi provocase dureri de cap ce iradiau în lungul cicatricei ce îi înconjura craniul, dar căldura serii le calmase. Acum durerea trecuse și în mintea câinelui gândurile curgeau blânde și liniștite. Ce șansă am avut! Ce șansă! O șansă pur și simplu incredibilă. Iată-mă acum, instalat în acest apartament definitiv. Fără îndoială, trebuie să fie ceva în neregulă cu originea mea. E pe undeva un Terranova. Bunica mea, Dumnezeu să o odihnească, a fost tare zvăpăiată. E adevărat, mi-au despicat capul, cine știe pentru ce, dar nu-i nimic. Va trece și asta. Din străfundul apartamentului se auzea un clinchet surd de fiole. Cel mușcat aranja dulapurile din sala de tratament. Bătrânul vrăjitor fredona în fotoliul lui. Către malurile sfinte. Câinele vedea lucruri uluitoare. Un bărbat își cufunda cu gravitate într-un recipient mâinile acoperite de mânuși de cauciuc, scoțând de acolo un creier. Omul se străduia cu înverșunare să ajungă undeva, tăia, examina și cânta cu ochii întredeschiși. Către malurile sfinte. Sfârșit.